Que Dieu nous bénisse tous richement. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Nous avons les salutations, ou vous avez les salutations de vos frères et sœurs de l'Assemblée de Paris. Aveți saluturi din partea fraților din Paris. Ils étaient au courant depuis mardi ou depuis une semaine que je venais ici. Ei au fost la curent că vin de o săptămână că o să vin aici. Je me réjouis toujours quand je suis un peu invité. Eu mă bucur când sunt invitat. Habituellement dans la vie, je n'aime pas m'inviter. De obicei eu nu iubesc, nu-mi place să mă invit eu. Ni m'improviser. Și nici să mă improvizez. Si un jour vous me voyez venir seul, dacă mă vedeți într-o zi că vin singur, c'est que dans mon cœur il y avait un besoin d'écouter la parole. Asta înseamnă că în inima mea a fost o nevoie să ascult cuvântul. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Vous savez que lui, il est l'hôte invisible mais présent au milieu de nous. Voi trebuie să știți că El este invizibil, dar prezent în mijlocul nostru. Il nous a donné comme promesse permanente d'être là où 2 ou 3 sont réunis en son nom. El ne-a dat o promisiune permanentă că El va fi acolo unde sunt 2 sau 3 adunați în numele Lui. Nous avons l'assurance que le Seigneur Jésus-Christ est ici. Noi avem încrederea că Iisus Hristos, Domnul, este aici. Il est l'omniprésent. El este atot prezent în mijlocul Il est nostru. l'omnipotent. El este atot prezent. Il peut être en même temps sur la terre Poate să fie în același timp pe pământ et en même temps dans les cieux. și în același timp și în ceruri. Notre Seigneur peut être en même temps dans une maison Domnul nostru poate să fie într-o casă et en même temps dans l'assemblée. și în același timp să fie și în adunare. Il a toute cette capacité de remplir toutes choses. Are toată puterea asta să umple toate lucrurile. C'est celui-là en qui nous croyons. În El noi credem. Notre Dieu Dumnezeul que nostru nous adorons, la care noi ne qui est rugăm, le seul célèbre. că este singurul om important. Il est le tout-puissant créateur. El este atotputernicul creator. La différence entre notre Dieu et les autres, Diferența dintre Dumnezeul nostru și ceilalți c'est qu'il y a des dieux qui sont devenus, qui étaient des hommes d'abord, mais qui sont devenus des dieux. îs niște oameni care au fost oameni prima dată și pe urmă au devenit Dumnezei. Dans certains pays, ces dieux-là ont été fabriqués În unele țări, Dumnezeii aceia au fost fabricați avec des morceaux de bois din niște bucăți de lemn et on a présenté au peuple que ce sont là vos dieux. și li s-au arătat la oameni că ăștia sunt Dumnezeii Mais voștri. notre Dieu à nous, Dar Dumnezeul nostru, d'éternité en éternité, il est Dieu. din veșnicie în veșnicie, este Dumnezeu. Il est Elohim. El este Elohim. Et dans le mot Și în Elohim, cuvântul Elohim il y a la pluralité d'attributs. este pluralitatea atributelor lui. Il est le créateur. El este creatorul, Mais quand il n'avait pas encore créé, dar încă când nu o creat, il est le créateur. el era creator. Il n'avait pas encore sauvé, Încă n-a mântuit, il est le sauveur. dar el este mântuitorul. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Il lăudat. est le grand guérisseur alors que personne n'était malade. El este marele medic pe când nimeni nu era bolnav. Et il est le rédempteur Și el este alors que răscumpărătorul personne n'était perdu. pe când nimeni nu era pierdut. C'est ainsi que lui-même, De aceea el însuși, dès avant la fondation du monde, înainte de întemeierea lumii, il a immolé un agneau. a junghiat un miel Et il nous a réellement déjà sauvés. și cu adevărat ne-a mântuit. Avant qu'on existe sur la terre. Înainte ca noi să existăm pe Puisse pământ. son nom être élevé. Atunci numele lui să fie lăudat. C'est Dieu-là, moi je l'aime. Pe acest Dumnezeu eu îl iubesc Et je l'adore. și eu mă rog lui. Il est adorable Eu trebuie să mă rog lui et nous sommes des dieux adorateurs. și noi ne închinăm Parce doar que nous lui. avons reçu la parole. Pentru că am primit cuvântul En lui. recevant la parole, Și dacă am primit cuvântul je lui, vous informe, bien-aimés frères et vă sœurs, informez, dragii mei que frați și nous surori, devenons de petits dieux sur la că terre. și noi devenim mici Dumnezeu Nous pe sommes pământ. des hommes extraordinaires. Noi suntem niște oameni Nous ne sommes extraordinari. pas comparables aux humains qui meurent sans espérance. Nu suntem comparabili cu oamenii din lume care mor fără nicio Il speranță. faut que nous le comprenions. Asta trebuie să o înțelegem. Pour nous, quand un chrétien meurt, Pentru Dieu dit noi. dans sa parole qu'elle a du prix la mort de ceux que j'aime. Când un credincios moare pentru el,
are un mare preț înaintea lui Elle a Dumnezeu. dû prix la mort de ceux qui l'aiment. Are un mare preț moartea unui credincios. Pourquoi, bien-aimés frères et sœurs? Dar din ce cauză? Mais parce que tout ce que Dieu fait à nous Pentru că tot ce face Dumnezeu în noi est fait d'éternité en éternité. este făcut din veșnicie în veșnicie. Que son nom soit élevé, Numele lui să fie que lăudat. son nom soit exalté. Numele lui să fie înălțat. Il est le Seigneur de gloire El este Domnul et slavei nous croyons en lui de tout notre și cœur. noi credem în el din toată inima Nous noastră. pouvons le dire par la grâce du Asta Seigneur. putem să o zicem cu Nous ajutorul pouvons lui Domnul. aussi dire à propos de ces dieux-là Și putem spune referitor la acest que Dumnezeu nous l'aimons de tout notre că cœur. îl iubim din toată inima. Des fois, je pose la question aux nouveaux mariés De multe ori pun întrebarea la cei noi căsătoriți et l'homme dit de sa femme, je l'aime de tout mon și cœur. omul spune, eu o iubesc din toată Ou la inima. femme dit de son mari, Sau je femeia l'aime de spune, tout mon îl cœur. iubesc din toată inima. J'ai dit, il faut l'aimer avec une partie là, parce que Am tout le zis, cœur doit être à Dieu. Trebuie să pui numai o parte, pentru că toată inima trebuie să o dai C'est lui Dumnezeu. notre Dieu que nous devons aimer de tout notre cœur. Pe Dumnezeu trebuie să iubim din toată inima. Et par cet amour Și divin, cu această dragoste nous divină, pouvons réserver une partie pour notre femme, putem lăsa o parte pentru soție, une partie pour nos enfants, putem lăsa o parte pentru copii, une partie pour nos frères et putem sœurs. lăsa o parte pentru frați și Et surori. cela est ainsi complet. Și așa totul este complet. Oh, quel Dieu merveilleux. Ce Dumnezeu minunat! J'aimerais bien vous dire, frères, Aș vrea să vă spun, dragii que mei, nous allons nous lever pour lire quelque ca chose să dans ne la ridicăm parole. în picioare să Je citim n'ai ceva. rien de particulier, Nu am ceva special, plus que nos bien-aimés frères et que j'aime beaucoup ici, ceva mai special decât frații qui mei, prêchent la même parole. care iubesc, care predică același Nous avons cuvânt. la même espérance. Noi avem acea speranță. C'est ça notre participation dans l'œuvre de Dieu. Asta este participarea noastră în lucrarea lui C'est que le Dumnezeu. Seigneur nous a jugés dignes Că Dumnezeu ne-a socotit vrednici de nous confier la vraie parole dans cette să génération. ne dea adevăratul cuvânt în această epocă. Peut-être que nous ne chantons pas toujours très bien, Poate că câteodată nu cântăm foarte bine. peut-être que nous n'avons pas de belles voix, Poate câteodată nu avem o voce bună. mais il y a une chose dont nous devons être sûrs, Dar este un lucru de care trebuie să fim c'est que siguri. le Seigneur nous a confié sa Că parole, Domnul ne-a dat cuvântul Lui. la parole pure, Cuvântul curat, celle qui était au care era la commencement. început. C'est-à-dire, Dieu s'est donné lui-même à nous. Adică Dumnezeu însuși Parce ni que s-a sa dat nouă. parole, c'est lui-même. Pentru că cuvântul este Bien aimé Dumnezeu. qu'on nous enlève tout, Dragii mei, să ne iei în lumea asta mais tot qu'on ce nous laisse avem. la parole. Dar să ne lase cuvântul. Alléluia. Aleluia. Nous sommes dans Psaume 65, Citim în Psalmul 65, verset 5. versetul 5. Un puissant verset. Un Bien verset sûr que puternic. tous les versets sont puissants. Bineînțeles că toate sunt Mais puternice, ce verset dar acest que verset Dieu a inspiré à notre frère pe care Michel, Dumnezeu i-a dat la fratele Michel, le psaume 65 et în le psaume 100, Psalmul 65 și Psalmul 100, ici je lis, heureux celui que tu choisis aici spune ferice de pe cel de care tu îl alegi et que tu admets en ta présence, și pe care îl primești înaintea ta, pour qu'il habite dans tes ca să parvis. locuiască în curțile tale. Nous nous rassasierons du bonheur de ta Ne maison, vom sătura de de binecuvântarea la casei tale, sainteté de ton temple. de sfințenia templului Dans tău. ta bonté, tu nous exauces. În bunătatea ta tu ne Par des asculți, prodiges, prin Dieu de notre minuni, salut, Dumnezeul mântuirii noastre, espoir de toutes les extrémités lointaines de la terre et de la mer. speranța tuturor marginilor îndepărtate ale pământului și mării. Le psaume 100. În Psalmul 100, Poussez vers l'Éternel des cris de joie. strigați de bucurie către Domnul, Vous tous habitants de la terre, toți locuitorii pământului, servez l'Éternel avec joie, slujiți Domnului cu bucurie, pas avec tristesse, nu cu tristețe, pas être encombré en servant le Seigneur. nu ca să fim povărați să-L slujești pe Venez Domnul. avec allégresse en sa présence. Veniți cu veselie înaintea Lui, Sachez que l'Éternel est Dieu, să știți că Domnul este Dumnezeu, c'est lui qui nous a fait El ne-a făcut, et nous lui appartenons. ai Lui suntem. Nous sommes son peuple Noi suntem poporul et le Lui troupeau de son și pâturage. turma pășunei Lui. Entrez dans ses portes avec des louanges, Intrați cu laude pe porțile dans Lui, ses parvis avec des cantiques. intrați cu cântări în cursile Lui, Célébrez-le, lăudați louez son nom, și lăudați numele car Lui, l'Éternel est bon. căci Domnul este Sa bun, bonté durera toujours bunătatea Lui ține în et veci, sa fidélité credincioșia de Lui génération en din génération. neam în neam.
Seigneur notre Dieu, Doamne, Dumnezeul nous venons te nostru, remercier avec ton peuple. noi venim să-ți mulțumim cu poporul Tău. Conduis-nous, Seigneur, Călăuzește-ne, dans Doamne, ces quelques heures, în câteva que ore, tu sois vu. ca Tu să fii C'est văzut, toi que nous aimons voir. pentru că noi Te iubim pe Tu Tine es să le Te seul vedem. célèbre parmi nous. Tu ești omul cel mai C'est toi principal. le chef et le conducteur de l'église. Tu ești stăpânul bisericii C'est toi Tale, le bon Doamne. berger. Tu ești păstorul cel C'est bun. toi le prédicateur par excellence. Tu ești predicatorul C'est toi principal. qui exauces nos Și prières. Tu asculți C'est rugăciunea, toi qui guéris Doamne. les malades. Tu vindești pe cei C'est toi bolnavi. qui fortifie notre être Tu tout entier. întărești toată ființa noastră, Merci de Doamne. bénir ton peuple Binecuvintează poporul Tău et de nous conduire, și même dans le călăuzește-ne détail. chiar și în cele mai mici lucruri, Un détail sans toi, c'est la mort. pentru că un detaliu fără Tine este moarte, Mais Doamne. avec toi, ce sont des exploits évidents. Dar cu Tine vom reuși, Merci Doamne. de conduire toutes choses. Călăuzește toate Au nom de lucrurile. Jésus-Christ. Numele Domnului Iisus Hristos. Amen. Amin. Que Dieu vous bénisse. Nous pouvons nous Dumnezeu să vă asseoir. binecuvinteze. Luați Bien-aimés loc. frères et sœurs, Dragii mei, frați și que surori, le nom du Seigneur soit élevé. numele Domnului să fie înălțat. Nous voulons dire que tous les versets que nous avons lus, ce sont des très grandes prédications. Vrem să zicem că toate versetele sunt o predică mare. Vous savez que la Bible nous a été révélée entièrement dans cette génération. Știți că Biblia ne-a fost descoperită întreagă în acest Selon timp. qu'il est écrit dans le livre de Malachie chapitre 4 versets 5 et 6. Așa cum este scris în Maleahi 4 cu 5 și 6. Et là, il y a aussi le service que nous sommes en train de faire ce matin. Și asta facem și noi în dimineața aceasta. Nous ne disons pas, comme les branhamistes ou les messagistes qui disent Malachie 4, 5, 6, c'est William Branham. Noi nu spune ca branamiștii că Maleahi 4 cu 5 și 6 este William Branham. Nous ne le dirons jamais. Asta noi nu o zicem niciodată. Parce que dans Malachie chapitre 4, versets 5 et 6, Pentru că în Maleahi 4 cu 5 și 6 il y a notre Seigneur este Domnul qui dit voici je. care spune, iată eu. Le je là, ce n'est pas William Branham. Cuvântul eu nu Ce este n'est William pas Branham. Jean-Baptiste. Nu este Ioan Botezătorul. Ce ne sont pas simplement le peuple. Nu este doar poporul. Le je, c'est Dieu lui-même. Eu este Dumnezeu Je, însuși. vous. Eu vă voi. Vous, c'est nous. Voi suntem Les noi. enfants de Dieu de cette génération. Copii al lui Dumnezeu din timpul Surtout pour la acesta. partie qui nous Și concerne. mai ales partea care ne privește. Je vous enverrai Élie le prophète. Vă voi trimite prorocul Ilie. Quand lui il viendra, Când el va veni, il amènera la foi des enfants au Père. va duce credința copiilor la părinți. Ça, c'est la partie qui nous concerne. Asta este partea care ne privește pe noi. Alléluia. Aleluia. Avec Cu Jean-Baptiste, Ioan Botezătorul, vous verrez bien que la promesse s'est accomplie en son temps. veți vedea că s-a împlinit o promisiune în timpul lui. Alors nous voulons dire par la grâce du Și Seigneur noi putem spune cu que ajutorul dans cette Domnului génération, notre foi că în această generație credința noastră a été ramenée à la foi de nos pères prophétiques a fost adusă la părinții noștri et profetici à la foi de nos pères apostoliques. și la părinții noștri apostoli. C'est-à-dire que nous croyons Dieu Adică noi îl credem pe Dumnezeu comme le croyait Abraham, așa cum l-a crezut Avram, comme le croyaient tous les prophètes, așa cum au crezut toți prorocii în et el. nous le croyons comme le croyaient les 12 apôtres, Și noi credem în el cum au crezut cei 12 apostoli, même comme le croyait l'apôtre Paul. chiar cum au crezut apostolul Pavel. Et la Bible déclare, Și Biblia declară nous les connaissons că noi îl cunoaștem parce que c'est ça la vie pentru că éternelle. aceasta este viața Jean chapitre veșnică. 17 verset 3. Ioan 17 cu 3. Or la vie éternelle c'est qu'ils te connaissent toi le seul Și vrai viața Dieu veșnică este să te cunoască pe tine singurul et Dumnezeu celui que tu as envoyé, și pe acela pe care tu l-ai trimis, Jésus-Christ. Iisus Hristos. Vous savez quand Moïse est allé vers les enfants d'Israël en Égypte, Știți când Moise s-a dus în Egipt pentru copiii lui Dumnezeu, Dieu lui donne un message merveilleux. Dumnezeu i-a dat un mesaj Il lui minunat dit maintenant, Moïse, și au zis acum Moise, j'ai entendu les cris de mon am peuple. auzit strigătele Ce poporului n'est pas que meu. depuis longtemps les peuples ne criaient pas. Nu că de mult timp nu a strigat poporul, Mais Dieu aime bien attendre son temps à lui. dar Dumnezeu așteaptă timpul lui. Et il dit, j'ai entendu. Am auzit. Moïse pouvait lui faire des reproches. Moise putea să-i Mais reproșeze. ça fait longtemps que nous crions. Păi, Doamne, de mult au Et tu ne strigat. viens d'entendre que Și maintenant. tu auzi numai acum. Il dit, moi j'ai entendu. Dar Dumnezeu a zis, am J'ai auzit, choisi d'entendre maintenant. am ales să Il aud nous fallait acum. que le péché des Amoréens Au trebuit ca păcatul amoriților puisse atteindre son comble. să atingă culmea. Notre Dieu aime ça. Vedeți, lui Dumnezeu îi place Bien-aimé asta. frère, il peut accomplir sa parole à tout moment. El poate împlini cuvântul în orice moment, Mais sachez-le, dar să il știți attend toujours son temps. că El așteaptă timpul său. Et le temps de notre Dieu est notre temps. Și timpul lui Dumnezeu este timpul nostru. Ne l'obligeons pas à faire Să quelque chose. nu-L obligăm să facă Lui ceva. connaît la fin d'une chose avant son El commencement. cunoaște sfârșitul
sfârșitul înainte de început. Alors Dieu dit à Moïse, Și Dumnezeu a zis lui j'ai Moise, entendu le cri de mon am peuple auzit strigătul poporului meu, qui est en Égypte, care este în Egipt, qu'on fait souffrir, care suferă. mais je viens maintenant Dar acum vin pour le délivrer. ca să-l eliberez. Mais ma manière de délivrer, Dar maniera mea de a le c'est elibera d'envoyer un homme. este să trimit un om. Il dit, je t'envoie toi. Te trimit pe tine. Il dit, Seigneur, Moise a zis, tu Doamne, le sais, tu știi que ça fait longtemps que je me suis entraîné. că de mult m-am antrenat Quand je frappais un homme, il tombait. și când i-am dat un pumn la unul căzut. Tu le sais, Tu știi que je frappais des Égyptiens, că am lovit pe egipteni ils sont morts. și au murit. C'est l'histoire de Moïse. Este povestea C'était lui un homme Moise. fort. Era un om puternic. Il était éduqué dans les arts éventuellement Era martiaux, mais je ne sais pas comment il educat, poate a faisait. făcut karate, nu știu eu Mais cum chaque făcea. coup de Moïse tuait un Dar homme. când dădea o lovitură, omora pe cineva. Maintenant, il vieillit. Și acum când om Il bătrânit trouve un petit travail auprès de son și-a beau-père. găsit un lucru la socrul lui, Il n'avait plus de programme de retourner en Égypte. nu mai avea program să se întoarcă în Egipt, Et Dieu vient. atunci vine Dumnezeu. C'est quand nos programmes se Când terminent, programul nostru se termină, notre manière de voir se termine. maniera noastră de a vedea s-o termina, Quand nous ne pouvons plus rien faire, nu mai putem face noi c'est là ceva, que notre Dieu s'élève. atunci Dumnezeu intervine. Bien-aimés, ne vous découragez jamais. Nu vă descurajați, dragii Quand mei. vous êtes croyants, Când sunteți pocăiți, demeurez toujours dans la foi. veți vedea tot timpul în credință. Alléluia. Amen. Parce que la foi véritable Pentru că credința est une adevărată ferme assurance. este o încredere C'est une neclintită, démonstration de choses que nous ne o voyons pas. demonstrare a lucrurilor care nu le Pour vedem. l'avoir possédé, Ca să o avem, les anciens bătrânii ont témoigné au que mărturisit notre Dieu est le că Tout-Puissant. Dumnezeu este atotputernic. Bien-aimé, un seul Tout-Puissant nous Un suffit. singur atotputernic este suficient. Le Seigneur de gloire nous suffit. Domnul slavei ne este suficient. Oh, frères et O, sœurs, dragii mei, si nous pouvions tous connaître ces dieux, dacă et je cunoaștem crois toți ici que nous pe le acest Dumnezeu connaissons, și noi credem că toți îl nous ne cunoaștem, sommes pas comparables nu aux suntem gens qui comparabili cu croient oamenii care cred aux choses în éphémères. lucruri trecătoare. Comment tu es quoi? Tu ce ești? Non, je suis bouddhiste. Păi eu sunt budist. Mais Bouddha Bouddha était un homme era un om qui s'est marié care s-a et căsătorit on a fait de lui Dieu. și a făcut din el Dumnezeu. Au Congo, là-bas, il y a Kimbangu. În Congo este King Bangu, C'était un homme a fost un qui s'est om marié, care s-a qui a eu căsătorit, des a enfants, avut copii et on a fait de lui și oamenii au făcut din el Dieu. Dumnezeu. On dit même que c'est le Saint-Esprit. Și ei spune că este Duhul C'est Sfânt, faux. dar este fals. Là-bas, à Rome, În excusez-moi, Roma, scuzați-mă, il y a eu un homme este un om qui était un homme care era un om, qui a grandi, a crescut, qui a fait des petits coups comme tout homme, a făcut niște pagube ca orice om, et ensuite il Și est pe devenu urmă? le représentant de Dieu. a devenit reprezentantul lui Dumnezeu pe pământ. C'est faux. Dar este fals. Alléluia. Amen. Mais notre Dieu à Dar nous, Dumnezeul nostru, c'est lui en qui nous croyons. acela în care credem noi, Il est présent ici. El este prezent aici. Il nous a promis El ne-a que promis là où deux ou că trois sont acolo unde réunis à mon sunt nom, doi sau trei adunați în numele je meu, suis au milieu d'eux. eu sunt în mijlocul lor. Il est là présent. El este aici Et prezent. sa présence est Și réellement prezența lui représentée este reprezentantă ou comprise par la présence de sa parole. sau înțeleasă prin prezența cuvântului său. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Alors Moïse dit, Moise a zis, Seigneur, Doamne, j'ai un petit travail. eu am acum lucrul On meu. voit quelqu'un d'autre qui est au Trimite pe chômage. altcineva care n-are de lucru, care e Pourquoi tu șomaj. m'envoies moi? De ce mă trimiți pe Tu mine? sais bien que Tu știi je ne bine parle même pas că eu bien. nu vorbesc bine. Ça ne date ni d'hier, Asta nu ni durează nici de d'avant-hier. ieri, nici de alaltă Et ieri. puis, Și mai la mult, finalité, c'est qu'il dit à Dieu, la sfârșit o zis lui quand Dumnezeu, j'irai vers les enfants d'Israël, când mă voi duce la ei, ils ont l'habitude de poser la question qui t'envoie. ei au obiceiul să mă întrebe cine te Quel est duce? son nom? Cine e numele Il est lui? grand comment? Cum este? Cum arată? Quelle est son identité? Ce identitate Que are? leur dirais-je? Ce să le zic? Dieu dit, Dumnezeu a tu zis, leur diras spune-le que celui qui s'appelle că Jésus cel care se numește Eu sunt, m'envoie vers vous. te trimite la Bien-aimés el. frères et sœurs, Dragii mei, quelle grâce pour nous. ce har pentru Quand noi! les Juifs ont vu Jésus, Când evreii l-au văzut pe ils Iisus, ont commencé à chercher des pierres pour le au început lapider. să iei piatra să dea Et în el. Jésus leur dit, Dar Iisus là i-a nous sommes zis, dans Jean 8, în Ioan 8, pour quelle œuvre voulez-vous me din lapider? ce cauză vrei să mă Qu'est-ce que lepădați? je fais de mal? Ce am făcut rău? Il dit, nous ne te lapidons pas pour Nu une te lepădăm mauvaise ou bonne œuvre que tu pentru un aurais lucru rău fait. care ai făcut, Parce que toi, ci din cauza Tu că es un tu, om care ești un om, et tu t'es fait Dieu. tu te faci Dumnezeu. Il dit, mais Abraham, votre père, Dar Iisus a zis pe Avram, tatăl que vous vostru, appelez votre pe care père, voi îl numiți s'est tatăl, réjoui s-a de bucurat ce qu'il verrait mon jour. că va vedea ziua mea. Et il l'a vu. Și a văzut-o.
Ils ont dit, mais comment? Eu zis, păi Tu cum? n'as même pas encore 50 N-ai ans. nici 50 de Tu ani dis avoir vu și tu Abraham. zici că l-ai văzut pe Avram. Tu n'as pas encore 50 N-ai ans. nici 50 de ani. Et Jésus Dar Iisus de leur dire, mi-a zis, vous savez, știți, avant qu'Abraham înainte ca Avram fût, să fie, moi, eu j'étais. am fost. Gloire au Seigneur. Slavă Domnului. Ah, je voulais voir si vous aimez la Am Bible. vrut să vedeți dacă iubiți Tout ce que Biblia, nous disons doit être biblique. pentru că tot ce spune trebuie să fie Ce biblic. qui n'est pas dans la Bible est Ce antibiblique. nu este în Biblie este Ce qui antibiblie. est antibiblique est diabolique. Și ce este împotriva Bibliei este Nous satanic. devons prêcher ce qui est Noi écrit. trebuie să predicăm ce este scris. Le Seigneur l'a dit. Iisus a zis, Celui qui croit en cine moi, crede în mine, comme disent les îmi saintes zice Scriptura, des fleuves d'eau vive couleront de son sang. râul de apă vie va curge din inima lui. Et l'apôtre Paul, Și Apostolul Pavel, qui a enseigné, care a învățat, ton frère Branham a dit, de care fratele moi Branham a zis, j'ai enseigné comme că Paul. eu am predicat ca Mais Pavel. comment Paul a enseigné? Dar cum a predicat Pavel? Paul dit, Pavel a zis, je veux que vous eu sachiez vreau ca voi să știți cu toții, que moi, l'apôtre eu, Paul, Apostolul je Pavel, veux que vous croyiez, comme je l'ai déjà dit, eu vreau să credeți așa cum v-am que spus, Christ notre Seigneur că Hristos Domnul nostru est mort selon les a Écritures. murit după Sfântele Scripturi. Il a commencé par la mort. După cum zice Scriptura, a Il a început cu été moartea. enseveli selon les A Écritures. fost înmormântat, cum zice Mais nous Scriptura. pouvons encore redire la chose de la manière Dar noi suivante. putem spune lucrul următor, Christ, că Hristos, notre Seigneur, Domnul nostru, a été conçu a fost zămislit selon les Écritures. după cum zice Scriptura. Les Écritures disaient Scripturile ziceau qu'une vierge că o concevra. fecioară va rămâne Le monde ne însărcinată. savait pas comment une vierge pouvait Lumea nu concevoir. și-o dat seama cum o Mais fecioară să un ange rămână. fut envoyé à Marie. Dar un înger a venit la Et Maria Marie a reçu la și parole. Maria a primit Marie a mesajul. cru. Maria a crezut Et elle fut enceinte. și ea a rămas însărcinată. Donc Jésus-Christ Deci Iisus a Hristos été conçu selon les a fost Écritures. zămislit, cum zice Scripturile. Il est né selon les Écritures. S-a născut, cum zicea Même la Scripturile. ville où il devait naître, Chiar și orașul în care ça a trebuia să été fie selon les născut Écritures. a fost după cum zicea Scripturile. Où? Unde? À Bethléem. În Betlehem. Parce qu'il a été écrit, Pentru că a fost nous scris sommes dans le livre de în Michée, Mica, chapitre în 5, capitolul verset 5, 1er. versetul Est-ce que 1. vous aimez la parole? Iubiți voi cuvântul. Je cite, c'est pour gagner le Eu temps, spun doar că să parce que câștigăm nous avons timp. beaucoup de choses à Pentru nous că avem dire. multe lucruri de Dans spus. Michée, chapitre 5, verset Mica, 1er, capitolul 5, il a dit, oh, toi, Bethléem, unde, o, tu Betlehem, dans l'Ancien Testament, în Vechiul toi, Testament, Bethléem Ephrata, Betlehem Efrata, petite d'entre toutes les villes de cea mai Juda, mică dintre orașele de din Iuda, toi din tine naîtra se va naște celui acela a dont les cărei activités activități remontent merge aux temps anciens. până în vremurile cele Et vechi. pour la naissance, Dar pentru Dieu a naștere, utilisé un certain Hérode, Dumnezeu a folosit pe un anumit qui a dit, Irod, il doit y avoir le recensement. dar el a zis că trebuie să fie un Bien, mes frères, recensământ. nous voulons vous dire, Dragii mei, vă spunem un même les lucru, situations terrestres chiar și situațiile de pe fața concourent pământului ensemble à notre bien. merge spre binele Dieu nostru. utilise ces situations Dumnezeu folosește pour que nous aceste puissions bien situații nous préparer, ca noi să ne que nous putem ne puissions pregăti, pas dormir sur nos ca să lauriers, nu dormim pe que nous urechea puissions noastră comprendre și ca să putem que notre înțelege vie sur la că terre viața noastră pe est pământ courte este et scurtă censée și s'agiter. plină de Ça, c'est necazuri. dans Job, chapitre 14, Iov, capitolul verset 14, 1er. versetul 1. La vie de l'homme sur la terre Viața omului pe est pământ courte et censée este s'agiter. scursă și plină de Aujourd'hui, nous necazuri. avons la bonne nouvelle. Astăzi avem o veste Oh bună. frère, j'ai une bonne nouvelle. Frate, am o veste Dieu bună. a exaucé ma prière. Dumnezeu mi-a ascultat Je viens rugăciunea. d'avoir mon appartement. Am un apartament. Et demain, Și mâine tu as la facture tu ai d'électricité. factura de curent. Ah oui, mais c'est trop Ah, fort. păi este prea Non, mult. c'est l'agitation de la Vedeți, vie. o agitație a Mais c'est vieții. sur nous, l'homme, Dar noi, que le oamenii, Seigneur a ses regards fixés. Dumnezeu are privirea Et spre il noi. veut seulement une chose. Și El vrea doar un Que lucru de la la noi. vérité soit plantée dans nos Ca cœurs. adevărul să fie în Et inima la noastră. vérité, c'est la parole. Și adevărul este cuvântul. Bien-aimés frères, l'apôtre Dragii Paul mei, dit, Apostolul Pavel je spune, vous ai enseigné avant eu tout, m-am învățat înainte comme de je toate, l'avais aussi reçu, așa cum am que primit, Christ că Hristos est né a fost născut, selon les Écritures. după cum zice Il a Scriptura, grandi à Nazareth a crescut în pour Nazaret, être appelé le ca Nazaréen să fie numit selon Nazarean, les Écritures. după cum zicea Scriptura. Jésus-Christ Iisus Hristos a été baptisé a fost botezat, selon les Écritures. după cum zice Et Scriptura. le Saint-Esprit est Și descendu Duhul sur lui Sfânt a venit peste el, selon les Écritures. după cum zice Scriptura. Là, il a été dit, voici mon A fils fost spus, bien-aimé, iată Fiul meu en prea qui iubit, j'ai placé toute mon în care mi-am pus affection. toată plăcerea mea. Alléluia. Amen. Mais sur la montagne de Dar transfiguration, pe muntele schimbării, là, il est dit, acolo este spus, écoutez-le. de el Il y să a une parole ascultați. supplémentaire. Deci este un cuvânt mai Nous mult. devons écouter que le Seigneur Noi
Trebuie să Jésus. ascultăm numai de Domnul Isus. Revenons un peu à notre histoire. Haideți un pic să ne Donc, nous întoarcem croyons înapoi. selon les Deci Écritures. noi credem cum zice Scriptura. Alléluia. Aleluia. Et Moïse est parti Și Moise a plecat envahir Égypte avec un bâton. să meargă să cucerească Egiptul cu o toiagă. L'armée de Pharaon, Armata lui Faraon. l'armée connue par toutes les O armées du monde, armată cunoscută de toate armatele țării. comme étant l'armée invincible. Ca armata cea mai puternică. Dieu envoie Moïse Dumnezeu l-a trimis pe Moise avec un bâton. cu un toiag. Et il arrive là, Și a ajuns acolo. la presse d'antan dit, Și presa din timpul il y acelor a zis. un homme Este un om qui est venu care a venit pour libérer les ca enfants să-i d'Israël. libereze pe copiii lui Israel. Et les gens ont posé la question. Și oamenii au pus întrebarea. Et je crois qu'il doit avoir une grande armée. Eu cred că ăsta are o armată Et tare. les gens ont commenté, non. Și oamenii au comentat, nu, Il est venu avec un bâton, a venit cu o bâtă disant qu'avec ce bâton, și spunând că această il va bâtă délivrer le peuple. va elibera poporul lui Israel. Comment ça? Cum? C'est qui? Cine? Ah non, c'est Moïse. Oui, Moïse. Ah mais c'est pas celui qui était ici. Păi nu e ăla care a fost aici. Dont la fille de Pharaon avait dit que c'était son fils. Și fata lui Faraon a zis că este copilul ei. Il était promis pour le trône. Păi a fost promis pentru tron. Est-ce qu'il a perdu? O pierdut mintea. Raison. Și a pierdut Il est mintea. devenu fou. O devenit Donc nebun. avec un bâton. Deci cu o bâtă. Ah, vraiment. Oh. Donc la presse a rigolé. Deci presa a început să râdă. Les humoristes ont polémiqué. Cei care au vrut să critique au criticat. Mais Dieu du haut des Dar cieux, Dumnezeu din cerul il avait son plan avec avea Moïse et le planul bâton. lui cu Moise. Bien-aimés frères, Dragii mei, ne regardez même pas nu vous-même. vă uitați la voi. Quand vous croyez en ces Când dieux-là, credeți în acest il Dumnezeu, est interdit de regarder à nous-mêmes. este interzis să te mai uiți la tine. Il est interdit de regarder à nos maladies. Este interzis să te mai uiți la Il boala est ta. interdit de regarder à nos Este problèmes. interzis să te mai uiți la Parce que les problema ta. problèmes seront là tous les Pentru jours. că problemele vor fi în fiecare zi. Bien-aimés, nous devons avoir nos regards Dragii mei, trebuie să avem privirea fixés sur le Seigneur fixată Jésus-Christ. spre Domnul Lui, Iisus il est le Hristos. chef et le consommateur de notre El foi. este stăpânul credinței C'est noastre. lui en qui nous croyons. În El C'est credem lui noi. que nous prêchons. Pe El îl Il predicăm. peut nous nourrir avec 2 pains, El poate să ne hrănească cu 2 pâini, avec quelques cu poissons, câțiva pei. parce qu'il est le Dieu Pentru că Tout-Puissant. este Dumnezeu atotputernic. Il est toujours étonnant. El este tot timpul ne miră pe Il est noi. merveilleux. Este minunat. Il est glorieux. Este glorios. Il ne fait pas toujours des choses Nu ordinaires. face tot timpul ca toată Il lumea. fait toujours des choses El face tot extraordinaires. timpul lucruri C'est extraordinare. en lui que nous avons la foi. În El avem noi credință. Et Pharaon dit, Și Faraon a zis, Moïse, de toutes les façons, Moise, în orice on caz, avait besoin de toi ici. am avut nevoie de Il y a tine. du travail. Pentru că avem de lucru pentru tine. Viens, reste ici. Hai, rămâi aici Je cu dis non, noi. le Seigneur m'a dit Nu, de Domnul mi-a te zis dire să-ți de spun laisser să passer, lași aller le peuple pe de Dieu. poporul lui Dumnezeu să plece. Il dit, qu'est-ce que tu as? Păi ce ai? Démontre-moi que Dieu t'a parlé. Demonstrează-mi ceva că Dumnezeu ți-a Moïse vorbit. prend le bâton, Moise a luat il toiagul jette par terre. și a aruncat jos. Le bâton devient du serpent. Toiagul a devenit șarpe. Oh, Pharaon rigole. Faraon a început să Il dit, mais râdă. comment ça se fait? Păi cum se întâmplă asta? Qui viennent avec un Să bâton? vină cu o bâtă, Jeunesse et Jambres, Iane și Iambre. venez ici. Haideți aici. Nous allons démontrer à O Moïse să demonstrăm la que ce Moise genre de petite magie, că astfel de vrăjitorii chacun de nous peut le faire. fiecare din noi poate să facă. Et Jeannès arrive Și Ian a venit et il commence à faire un peu d'imprécation. și a început să facă un pic de Son pregătire. bâton aussi devient du Și serpent. și toiagul lui a devenit șarpe. Bien-aimés frères, Dragii mei, n'imitons jamais de faire les choses de să Dieu. nu imitați în lucrarea lui Il faut Dumnezeu. que Dieu soit celui qui conduit. Trebuie ca Dumnezeu să fie Parce que acela. l'imitation ne survivra jamais. Pentru că imitația nu va rezista niciodată. Est-ce que nous comprenons? Înțelegeți voi? Donc faisons toujours quand Dieu a commencé la chose. Să facem doar când Dumnezeu a început lucrul. Si Dieu n'a rien commencé, ne commence pas. Dacă Dumnezeu nu a început, nu începe Quand Dieu tu. commence, il commence toujours avec sa Pentru parole. că când Dumnezeu începe cu cuvântul Et lui. soutenez toujours la parole. Și susțineți cuvântul lui. Alléluia. Aleluia. Nous ne soutenons aucun homme. Noi nu susținem pe un Les gens om. disent, viens me soutenir. Oamenii spun, hai sprijină-mă. Vrai, je ne soutiendrai aucun homme. Dar eu nu sprijinesc pe niciun om. Et nous ne devons soutenir aucun homme. Și noi nu sprijinăm pe niciun om. Alléluia. Aleluia. Nous devons toujours être dans ce que Dieu Noi fait. trebuie să fim în ce face Parce que nous Dumnezeu. ne dirons même pas nous soutenons Dieu. Pentru că oamenii spun, Dieu hai ne să-L peut ajutăm pe être soutenu Dumnezeu. par personne. Dumnezeu nu se Mais poate c'est ajuta lui pe qui nous nimeni. soutient. El ne ajută La pe Bible noi. déclare, Biblia spune nous sommes dans Philippiens chapitre 1er, în Filipeni 1, là nous sommes au verset 1, versetul 1, il dit, je suis eu persuadé sunt încredințat que celui qui a commencé cette bonne că cel œuvre care a început lucrarea lui cea la bună în rendra voi, parfaite o va desăvârși, et l'achevera o va termina pour le jour de Christ. pentru ziua lui Il Hristos. faut que Dieu ait commencé. Trebuie ca Dumnezeu Dans să tout ce que înceapă. nous faisons, În tot il ceea faut ce que Dieu facem. commence. Trebuie ca Dumnezeu să Si Dieu înceapă. ne commence pas, Dacă Dumnezeu nu ne începe, commencez pas. nu începe Si vous tu. commencez, Dacă începi n'invitez tu, pas Dieu à venir nu soutenir. invitați pe Dumnezeu Non, să il faut vină. que Dieu ait commencé. Trebuie ca Dumnezeu să Quand Dieu înceapă. commence, lui-même soutient. Și când Dumnezeu începe, El Lui-même sprijinește. développe.
Și El Lui-même descoperă. achève. El termină. Que son nom soit élevé. Numele Lui să fie Il ne faut lăudat. jamais dire j'ai commencé quelque Să nu chose ici. spun că eu am început Ne ceva. commence pas, Nu frère. începe tu, C'est la frate. confusion. Este confuzie. C'est Dieu qui doit commencer. Dumnezeu trebuie să Et înceapă. quand Dieu commence, Și când Dumnezeu personne ne începe, peut arrêter. nimeni nu-L poate Quand opri. Dieu ouvre, Când Dumnezeu personne ne deschide, peut fermer. nimeni nu poate Quand închide. Dieu ferme, Când Dumnezeu personne ne închide, peut ouvrir. nimeni nu poate Donc deschide. pour nous dans la Deci foi, pentru noi în nous credință, n'avons ni inquiétude, nu avem nicio ni grijă, peur de nu personne. ne e frică de Est-ce que nous nimeni. voyons, frère? Vedeți voi? Jeannès et Jean Bérès. Iane și Iambre, Il a dit ne faites pas simplement un serpent, nu faceți numai un șarpe. faites-en deux, Faceți doi. que ça puisse envahir le serpent de Moïse. Să-l omoare pe șarpele lui Moise. Ils ont fait leur serpent. Și ori făcut fiecare cât un Dieu șarpe. n'avait pas dit à Moïse, Dumnezeu nu i-a zis lui là-bas Moise. aussi il y a des serpents, Vezi că și acolo sunt șerpi. Nu i-a zis, mais il y a deux serpents dar au fost acolo et doi un șerpi serpent. și un șarpe. Mais la majorité doit gagner. Acum majoritatea Vous trebuie voyez să bien, mes câștige. frères. Vedeți Mais voi? nous, dans la foi, Dar noi în credință, notre majorité, c'est la majoritatea parole. noastră este cuvântul. Il n'y a pas de vote à main levée. Nu este cu votul En mâna comptant, ridicată. là-bas, il y a Să numărăm 4. câte sunt acolo. 3 Et là-bas, il y voturi. a 16. Și acolo Donc 16. la majorité a gagné. Deci majoritatea Faites câștigă. gagner Nu. toujours la parole. Face să câștige cuvântul. Parce que la parole écrite, quand il y a Pentru même că une seule cuvântul, écriture, dacă este o singură c'est la scriptură, majorité qui majoritatea supplante toutes les mains levées. suplentează toate mâinile ridicate. Alléluia. Amen. Ah, tu vois Moïse, Tu vezi, selon la Moise, majorité, majoritatea, tu peux rester ici. tu poți să anulezi, să rămâi. Moïse dit, Dar Moise a zis, Dieu ne m'avait pas dit ça. Dumnezeu nu mi-a zis asta. Alléluia. Amin. Et puis on a vu l'original Și pe urmă am văzut originalul. commencer à fonctionner, à marcher. A început să funcționeze. L'original a Originalul avalé premièrement a peut-être le început să serpent înghite, de poate Jeannès prima dată șarpele lui Iane, dans le serpent de Moïse. direct în șarpele lui Moise. Et celui de Jean Bérès Și acela lui Iambre s'est dit, a zis, on a brutalisé le serpent l-a rănit, l-a brutalizat pe șarpele lui Iane, de Jeannès. a lui Iane. Il faut que je puisse Eu m'aligner trebuie să mă aliniez, să mă pregătesc, pour qu'on m'avale bien. ca să mă înghită mai frumos. Bien-aimés frères, Dragii mei, quand nous avons mal fauté, dacă am făcut ceva rău, quand nous avons mal commencé, dacă am început rău, alignons-nous să ne aliniem pour que l'original ca, puisse vaincre. ca originalul să ne poată biruiască. Le serpent de Jeannès s'est aligné. Șarpele lui Iambre s-a Il a aliniat. dit parce que si on commence à Dacă eu m'avaler brutalement comme ça, Dacă încep și dacă mă înghite je mai vais avoir brutal, des problèmes. o să am Il probleme. s'est aligné pour être Dar el bien s-a avalé aliniat să fie doucement. înghițit încet Et Moïse a pris le bâton, și pe urmă Moise a luat-o ea, l'original, originalul, par la queue, de pas coadă, par la tête. nu de cap, Bien-aimés frères, dragii mei. et le bâton de Și Moïse toiagul lui Moise avait le serpent avea șarpele. et de Jeannès Și a lui Iane et de Jean. și a lui Iambre. Donc l'original Deci originalul vaincra toujours. va birui tot timpul. Notre original, c'est la parole. Originalul nostru este Ne cuvântul. vous dites pas, Să nu ziceți, là-bas il y a 40 personnes qui travaillent apoi acolo sunt 40 avec care de bons lucrează instruments. cu niște instrumente Mais bune. soyez toujours dans ce que Dieu fait. Dar fiți voi în ce face Dumnezeu. Alléluia. Ecclésiaste chapitre 14. Eclesiastul 14. J'ai reconnu que ce que Dieu fait Am recunoscut că ce face Dumnezeu durera toujours. va rămâne tot timpul. Il n'y a rien à ajouter, Nimica nu este de adăugat, rien à retrancher. nimica nu este de Dieu spus. ramène toujours ce qui est passé. Dumnezeu aduce ce a fost în Pourquoi il trecut. agit ainsi? De ce lucrează Mais așa? c'est afin que nous le Ca noi craignons. să avem teamă de El. Est-ce que nous comprenons, frère? Înțelegeți, Que fraților? Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. La joie est grande, frère. Bucuria este J'ai mare. besoin de revenir sur ces Am textes. nevoie să revin la acest text. Mais j'ai beaucoup de choses à Dar am vous dire multe lucruri de spus. pour la gloire du nom du Pentru Seigneur. slava numelui Domnului. Sur la foi véritable Și que mai ales nous avons. despre credința Ma adevărată care o soeur, tu avem. ne peux pas être comme tout le monde. Soră, tu nu poți să fii ca toată lumea. Ta foi est différente de toutes les églises. Credința ta este diferită de toate Et bisericile. l'intérieur a fait que ton extérieur soit transformé. Și interiorul tău făcut ca exteriorul să fie schimbat. Les gens te posent des questions. Oamenii spun tot timpul Mais întrebarea. comment ça se fait que toi tu portes des Păi jupes cum longues tu comme tot ça? timpul porți haine lungi? Mais il faut répondre parce que je suis une personne Dar particulière. tu trebuie să răspunzi pentru că sunt o persoană specială. Je suis une princesse promise au Eu mariage. sunt o prințesă promisă pentru căsătorie. Le Seigneur revient bientôt. Pentru că Dumnezeu revine în C'est pour curând. ça que mon attitude est ainsi. De aceea eu mă port așa cu haine Nous ne lungi. devons pas être comparés au Noi monde, nu trebuie să fim comparat cu lumea. mais le monde Și lumea doit sortir de nous. trebuie să plece din noi. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Bien-aimés, Dragii mei, je voudrais ici aș vrea lire quelque chose Să dans ce citesc aici. psaume 65.
în Psalmul 65 tout en disant que chaque verset que nous touchons, c'est une grande prédication. și spunând că fiecare verset care îl citim este o predică mare. Au verset 5, il est dit, În versetul 5 este spus: heureux celui que tu choisis et que Patru. tu admets en ta présence. ferice de cel pe care tu îl alegi și îl aduci în prezența ta. Avec le mot heureux, Cu cuvântul ferice, nous pouvons prêcher toute la Bible. noi putem predica toată Biblia. Alléluia. Aleluia. Heureux. Ferice. Vous êtes heureux. Voi sunteți fericiți. Alléluia. Aleluia. Le peuple de Dieu, c'est un peuple heureux. Poporul lui Dumnezeu este un popor fericit. S'il s'agissait d'aller au ciel par les chants, Dacă era vorba să mergem în cerul numai că din cauza cântărilor, on allait échouer. am fi dată greș. Mais comme il s'agit d'aller au ciel Dar pentru că este vorba să mergem în cer, en étant rempli par la parole umpluți de cuvânt et revêtus de la parole, și acoperiți de cuvânt, nous allons réussir. atunci noi vom reuși. Car le Seigneur a dit, Căci Domnul a zis celui qui demeure dans ma că parole cine rămâne în cuvântul meu et en qui ma parole demeure, și în cine rămâne cuvântul meu în el, alléluia, amen. que Dieu soit loué. Dumnezeu să Alors fie il est dit lăudat. ici, heureux Aici celui spune, que tu choisis ferice de cel pe care tu îl alegi et que tu admets en ta présence și îl aduci în prezența ta pour qu'il habite dans tes parvis. ca să locuiască în curțile Nous nous tale. rassasierons du bonheur de ta Ne maison. vom sătura de binecuvântarea casei tale. C'est le thème le plus important de notre Este génération. tema cea mai importantă din timpul nostru. Le retour de notre Seigneur Jésus-Christ. Revenirea Domnului nostru Iisus Hristos. Le départ chez nous. Plecarea la noi Nous acasă. voulons informer à la Belgique Noi que nous vrem avons să un chez nous. informăm toată Belgia că noi avem un Nous voulons acasă. informer à la France que nous Noi avons un vrem să chez nous. informăm pe Franța că avem un Qu'est-ce que le acasă. Seigneur nous a dit? Ce ne-a zis Domnul? Jean chapitre 14, În Ioan capitolul verset 14, 1er. versetul C'est 1. le verset le plus important de la vie de tous et de chacun. Este cel mai important verset din viața fiecăruia dintre Comme noi. nous l'avons chanté tout à l'heure. Așa cum am cântat adineauri. Là, le Seigneur commence par nous dire Domnul începe să ne spună acolo: que vos cœurs ne se troublent inima point. voastră să nu se tulbure. Alléluia. Aleluia. Qu'aucune situation ne vous trouble. Niciun necaz să nu vă tulbure. Même la casserole qui est restée à la maison, qu'elle ne vous trouble. Chiar și farfuria care a rămas acasă, oala, să nu vă tulbure. Les factures qui sont venues avant-hier, Facturile care au venit alaltă ieri, qu'elles ne vous troublent să pas. nu vă tulbure. Les courriers et les situations, Scrisorile care le-ați primit și necazurile care le qu'ils ne aveți, vous să troublent. nu vă tulbure. Qu'aucun de vous ne soit troublé. Nici unul din voi să nu fie tulburat. Je m'en vais Pentru că eu mă duc vous préparer să une vă place pregătesc un loc, pour que là où je să suis, acolo unde sunt vous eu, y soyez aussi. să fiți și voi. Et il nous informe. Și el ne-a informat. Il y a plusieurs demeures dans la Sunt maison de mon multe père. locașuri în casa tatălui meu. Si cela n'était pas, je vous l'aurais Dacă dit. n-ar fi așa, v-aș fi spus. Je m'en vais Dar vous eu mă préparer une duc place să vă pour pregătesc que un là loc, où je suis, că acolo unde sunt vous y eu, soyez să fiți aussi. și voi. Quelle joie, frère. Ce bucurie, dragii C'est le mei. regroupement familial. Este regruparea familiară. Il veut nous amener là où il El est. vrea să ne ducă acolo unde este Il veut El. nous regrouper. El vrea să ne regrupeze. Alors on peut avoir des tantes, Putem avea mătuși, nous pouvons avoir des sœurs, putem avea nous surori, pouvons avoir des putem oncles. avea unchi On leur dit, și le putem zice notre mari că bărbatul est en nostru, train de faire le regroupement familial milele nostru ne face regruparea pour que familială. nous allions chez nous, Ca noi să putem où il y merge a la beaucoup de el, place. unde sunt multe Et on locuri. nous a dit qu'il a une grande maison El a zis că are o mare casă et nous pouvons même vanter notre maison și noi putem avea casa noastră. que nous avons de l'autre côté. Și noi putem vinde casa noastră care o On avem pe nous dit pământ. que la demeure a 12 Și fondements. acolo sus în cerul ne spune că are 12 temelii. La demeure est en forme carrée. Locuința este în formă pătrată. La demeure a 12 portes. Și locuința are 12 porți. Oh, les gens se disent, mais comment ça? Oamenii spun, pe cum 12 Oui, porți? bien-aimés Da, frères, dragii mei frați, nous avons une demeure. noi avem o locuință. La demeure de notre épouse, c'est notre demeure. Locuința mirelui nostru este locuința Tu ne peux pas noastră. dissocier ça. Tu nu poți despărți Et on asta. nous informe par la Și ne parole. informează prin C'est cuvânt, Apocalypse chapitre 21 Apocalipsa 21, que la place de la vie că locul cetății est en or pur. este în aur curat. Alléluia. Aleluia. Mais il y a des conditions pour Dar entrer sunt niște là-bas. condiții ca să intre acolo. Les conditions, c'est que Condițiile este nous devons demeurer dans la că noi parole. trebuie să rămânem în cuvânt. Gardez ici votre doigt. Țineți degetul aici Nous sommes dans le psaume 15 și mergem în Psalmul 15 et nous lisons la chose suivante. și vom citi următorul Ce lucru. sont des conditions pour aller chez nous. Sunt niște condiții care trebuie să mergem Est-ce que acasă vous la aimez noi. les conditions? Iubiți voi condițiile. Pour venir en Europe, Ca să vii în Europa, il y a des conditions à sunt remplir. niște condiții de Pour aller îndeplinit. aux États-Unis, Ca să mergi în il y a America, des conditions à sunt remplir. niște condiții. Certains vont dire, moi Unii j'ai le spun, passeport "Păi eu am européen, pașaport je n'ai european. pas de conditions. N-am nevoie de Il y a des condiții. conditions. Ai nevoie
nevoie de il condiții. faut le billet, Trebuie să ai un bilet, il faut un peu de devises, trebuie să ai un deviz, la monnaie du pays, trebuie să schimbi niște bani Ce sont în des dolari. conditions. Sunt niște il te condiții. faut une adresse. Îți trebuie și o Tu vas adresă. dormir à quel hôtel? Unde vei dormi? La ce Pour hotel? aller chez nous aussi, nous avons des conditions. Dar ca să mergem la noi în cer, avem o Verset condiție. Premier, Versetul 1 din de Psalmul psaume 5. 15. Psalmul 5. Ô Éternel, Doamne, qui séjournera dans ta tente? cine va locui în cortul Qui tău? demeurera sur ta montagne sainte? Cine va locui pe muntele tău cel Celui sfânt? qui marche dans l'intégrité. Cel ce umblă neprihănire. Est-ce que nous pouvons dire Amen? Puteți spune amin. Et qui pratique la justice. Cel ce face voia lui Dumnezeu. Et qui dit la vérité selon son Spune cœur. adevărul din inimă. La vérité là, Adevărul c'est la vérité de la parole. este adevărul Bibliei. Ne livrez jamais vos cœurs au mensonge. Să nu ziceți niciodată vreo minciună. Et c'est plein dans les églises, Și minciunea este Et dans les plină dénominations. în alte biserici. mais que notre cœur Dar inima soit noastră ouverte à la să vérité. fie deschisă pentru adevăr. C'est quoi la vérité? Ce este adevărul? Alléluia. Aleluia. Jean chapitre 17. În Ioan 17, Là, nous sommes au verset 17. versetul 17, Sanctifie-les sfințește par ta vérité. prin adevărul Ta tău, parole cuvântul et la tău vérité. este adevărul. Alléluia. Alléluia. La vérité, c'est aussi un homme. Adevărul este un om. Il dit, moi, Jésus, Eu, Iisus, o je zis, suis le chemin, eu sunt calea, la vérité adevărul et la vie. și viața. Quand nous marchons sur ce chemin, Când umblăm pe această nous ne cale, nous perdrons noi nu jamais. ne pierdem niciodată. Psaume 35. În Psalmul 35, Aucun méchant n'y marchera. că niciun rău nu va merge pe calea Un aceasta. méchant marchait toujours dans la vérité. Un rău să meargă tot timpul De la la adevăr parole. a cuvântului. C'est pas possible. Nu bien este aimés. posibil, dragii mei. Alors, celui qui marche dans l'intégrité, Acela care umblă în qui neprihănire, pratique la justice cel ce face voia lui et Dumnezeu qui dit la vérité selon și son spune cœur, adevărul din inimă, il ne calomnie point avec sa acela nu langue. clevetește cu limba lui. Disons amen. Spuneți amin. Ne parlons jamais de l'autre. Să nu vorbim de rău de altcineva. Ne condamnons pas un Să frère nu condamnăm pe un frate sans l'avoir écouté. fără să-l asculți prima dată. Ne jugeons pas les choses que nous n'avons pas maîtrisées. Să nu judecați lucruri care nu le puteți stăpâni. Lévitique chapitre 19. În Levitic 19, Tu auras de jugement juste parmi mon peuple. tu vei avea judecăți drepte în poporul meu. Matthieu chapitre 18. Matei capitolul Verset 18, 15. versetul 15. Si ton frère a péché, Dacă fratele tău a păcătuit, commence à chatter. începe să spui pe Deja telefon am de la chat. toată lumea. Pentru că la oameni le place WhatsApp. Alors on prend, Iei on telefonul dit j'ai une liste de 800 și personnes. am o listă 800 de persoane. Dans la minute qui suit, Și în minutul tous următor, les 800 Toți personnes sont déjà au courant. 800 de persoane să fie la Ce curent. n'est pas la Bible. Dar nu este La biblic. Bible dit, Biblia quand ton zice, frère a péché, dacă fratele tău a păcătuit, va le voir du-te la el și vorbește cu et el. parle-lui Și vorbește cu el pour sauver ton ca frère, să-l salvezi pe fratele tău. pour lui dire des choses qui puissent le sauver. Ca să-i spui lucruri care poate să-l mântuiască. Je pose quelquefois cette Eu question. pun de multe ori o întrebare. Bien-aimés frères, Dragii mei frați, est-ce que vous voulez que je puisse aller au ciel? vreți voi ca eu să mă duc în cerul? Ce n'est pas votre lieu. Si vous hésitez à Nu répondre, locul, dacă, moi je vous dis que je dois aller au ciel. nu locul vostru, dar eu vă spun că eu mă Pourquoi duc. vous hésitez? De ce ezitați? C'est lui qui a payé le prix, l'a Pentru payé că totalement. cel care a plătit prețul, Et a vous, plătit vous êtes en total. train de négocier. Și voi Ah negociați? non, non, on ne veut pas que Didier aille Păi au eu ciel. nu vreau ca Didier să meargă în Bon, cerul. je vais changer la Bun, question. hai să schimb Qui veut întrebarea. que Ngongo aille Cine au ciel? vrea ca Gongo să meargă în cerul? Alléluia. Aleluia. C'est lui qui a fait la chose, a payé Pentru le că prix. cel care a Le plătit sang prețul este a Domnul. coulé. Sângele lui a Et puis curs. toi maintenant, Și tu acum commences tu pour qu'on vienne începi să négocier. negociezi. Le Seigneur a dit, Domnul a zis nous devons aller à lui. că noi trebuie să venim la Frère, el. pour cette situation, tu n'as pas besoin d'intermédiaire. Frate, pentru această situație tu Mais nu ai tu dois nevoie de seulement mijlocitor. appliquer la Tu parole. trebuie să aplici cuvântul. Je pose encore la question. Mai pun o întrebare. Qui veut que Bovic aille au ciel? Cine vrea ca Bovic să meargă în cerul? Bien Bovic. Frate Bovic. Sans négociation. Fără nicio negociere. Tout le frate. monde a dit amen. Toată lumea a zis amin. Qui veut que Nico aille au Cine ciel? vrea ca Nicu să meargă în cerul? Qui veut que Kanda Michel aille au ciel? Vrea ca Canta Michel să meargă în cerul? Qui veut que Jean-Claude Cine Biya vrea aille ca au ciel? Jean-Claude Bie să meargă în Mais cerul? nous devons appliquer la Păi trebuie parole. să aplicăm cuvântul. Nous devons avoir l'amour. Trebuie să avem Parce que dragoste. c'est seul l'amour divin qui Pentru că entrera. doar dragostea divină va intra. Pas les négociations. Nu On negocieri. a décidé Păi am decis que tel n'ira pas au că ciel. cu tare nu merge în cer. Pour décider, Ca să il faut decizi, l'avoir sauvé. trebuie să-l mântuiești C'est prima lui qui a dată. sauvé, a Pentru că dit, cel care a mântuit a zis, Père, Tată, tout est accompli. totul s-a isprăvit, Le sang a coulé. sângele a Et curs. le troisième jour, il est Și a ressuscité. treia zi el a înviat. Alléluia. Amen. Le grand matin, În cea mai mare dimineață, Marie pensait que c'était
c'était un Maria jardinier. au crezut că este grădinarul. Et il est venu dire Și a à venit- celui qui était ressuscité, O zis la cel care o învia, où a-t-on mis mon maître? unde l-ai pus pe stăpânul meu? Il était enterré Pentru ici. că era înmormântat aici. Et il a appelé Și el l-a numit. Miriam, Dar el a zis, Marie. Miriam, Maria. Alléluia. Amin. Et Marie a Și regardé. Maria s-a uitat Il dit, oh și a Rabouni. zis, o, Rabuni. Alléluia. Aleluia. Bien-aimés frères, Dragii mei, à la mort de la Jésus-Christ, moartea lui il Iisus était Hristos, complètement déformé el era complet deformat pour toi et moi. pentru tine și pentru Les tine. meurtrissures, Rănile, des choses terribles. lucrurile On a groaznice, craché sur lui. l-au On a scuipat, mis i-a une pus couronne coroana d'épines. de spini Le pe sang a cap, coulé. sângele a curs. Personne ne pouvait penser qu'il va Nimeni ressusciter. nu s-a gândit că mai On a înviază. troué son côté. I-au înțepat coasta. Tout était complètement fini. Totul s-a terminat. Alléluia. Amin. Mais il est ressuscité. Dar el a înviat Quand Myriam l'a vu, și când Maria l-a văzut, eh, a zis, oh, Rabouni, Rabuni, c'est toi. tu ești. Et elle a couru, bien aimé Și a frère, fugit, dragii mei, pour pouvoir l'embrasser. ca să-l Et îmbrățișeze. Jésus lui dit, Și Iisus a zis, ne me touche nu mă pas, atinge, car je ne suis pas encore pentru că allé nu m-am dus vers mon Père la tatăl et meu votre Père. și la tatăl vostru. Il a fallu qu'il aille O trebuie să à meargă l'exigence du trône la cerința qui tronului réclamait le sang. care reclama Car sângele. sans effusion de Pentru că sang, fără scurgere de il n'y a sânge point de pardon nu de este péché. iertare de Ça, păcate. c'était dans l'Ancien Asta a fost Testament. în Vechiul Testament. Et le sang de bouc Și sângele et de animalelor bélier și a ne țapilor pouvait que nu couvrir puteau le decât să péché. acopere Mais il y păcatul. a le sang Dar este un qui sânge devait non seulement care nu pardonner numai le péché, ierta și mais acoperea ôter le péché, și scotea păcatul. déraciner le péché. Dezrădăcinea C'est le păcatul. sang de notre Seigneur. Este sângele Et il Domnului. a fallu qu'il amène le Și a sang trebuit să ducă pour sângele présenter sur le ca să trône. prezinte pe scaun de domnie. Alléluia. Quand il est arrivé, Și când a ajuns, il dit, Père, o zis, Tată, j'ai accompli am împlinit tout ce que tu m'avais tot ce mi-ai ordonné poruncit de pouvoir faire. ca să fac. Voici le sang, Iată mon sângele, propre sang. propriul meu Alléluia. sânge. Amin. Ce sang est encore sur le trône Acest sânge este încă pour pe te tronul de har, pardonner, mon frère, ca să te ierte, pour te frate, pardonner, ma să soeur. te ierte, soră. Même si tes péchés sont rouges Chiar comme le dacă păcatele cramoisi, tale sunt je roșii, les rendrai purs comme la eu le mer. voi face albe ca Est-ce que nous săpada. pouvons dire Amen? Puteți spune amin. Ce sang est encore sur le trône de Acest grâce. sânge al lui Iisus este pe tronul de domnie. Alléluia. Amin. Et le Seigneur Dieu Și Domnul a Dumnezeu vérifié a verificat que le sang était bien că pur. sângele era curat. La Bible déclare, Și Biblia declară 8 jours plus că tard, după 8 zile mai târziu, Alléluia, amin, parce qu'avant que les 8 jours n'arrivent, pentru că înainte de 8 zile, le Seigneur s'est quand même manifesté auprès des siens. Domnul s-a arătat la ai lui. Est-ce que vous aimez la Bible? Iubiți voi Biblia? Est-ce que vous marchez avec moi dans la Bible? Umblați cu mine în Biblie? Le Seigneur se présentait parmi les Domnul siens. s-a prezentat la Mais il y ucenicii lui avait un homme absent. și era unul absent. Soyons présents pour être Dar des haideți témoins. să fim prezenți, să fim martori. Ce n'est pas des croyants. Nu păcăiți. Oh frère, si vous ne me voyez Frate, pas, dacă nu mă je vedeți, suis avec vous en eu esprit. sunt cu voi în Duhul. Je le dis souvent. Eu de multe Si ori tu spun, n'es pas avec dacă nu nous, ești cu tu n'es pas noi, avec nu nous. ești cu noi. Il y a un seul qui est avec Pentru nous că en unul esprit. este cu noi C'est în le Seigneur Duhul. Dieu. Este Domnul Dumnezeu. Mais toi, tu veux être avec nous en Dar esprit. tu vrei să fii cu noi în Duhul. Et tu es chez toi, Și tu ești la tine en train de acasă chatter, și tu ești pe telefon, boire du café, îți bei cafeaua alors que ta, nous, nous sommes à la réunion. pe când noi suntem la Bien, adunare. mes frères, il y a Dragii un mei, devoir este o pour obligație chaque croyant que pentru vous êtes fiecare pocăit d'être à l'église să fim physiquement la adunare tous les prezent jours fizic qu'il y a în réunion. fiecare adunare. Alléluia. Alléluia. Oui, bien aimés frères. Da, dragii C'est mei, là que la parole s'accomplit. și acolo se împlinește cuvântul. Il est doux Că este dulce agréable și plăcut pour des frères ca frații de demeurer să ensemble. locuiască împreună. Quand ils sont ensemble, Când sunt c'est împreună, comme l'huile este précieuse ca uleiul qui est prețios répandu sur la care tête, este răspândit pe descend cap, sur la barbe d'Aaron. coboară pe barba lui Ne Aron reste pas simplement à la și nu barbe, rămâne doar pe et ne barbă, descend jusqu'au coboară rebord până pe de veșminte ce vêtement. a hainelor Et la lui. Bible déclare Și Biblia que declară cela que că toi acolo l'Éternel, Domnul tu Dumnezeu, envoies tu dai la bénédiction binecuvântarea et la vie pour și l'éternité. viața pentru veșnicie. Alléluia. Amin. C'est quand nous sommes en communion, Când suntem în nous părtășie, devons aimer la noi trebuie să communion. iubim părtășia. C'est pas le temps de division, Nu este timpul mais c'est le despărțirii, temps du ci este rassemblement. timpul adunării. Rassemblement, mon peuple. Adunăm pe Nous devons poporul être meu. rassemblés sous une Noi seule trebuie să tête. fim adunați sub un Pas singur chacun cap. voulant construire une tente. Fiecare să construiască un cort. Et puis on vient dire au Seigneur, Și pe urmă să zicem la oui, Domnul, Jésus, da, on Iisus, peut construire 3 tentes. hai să construim 3 corturi. Et Jésus regarde, Și Iisus a uitat. ils disent non, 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 attends. Non, stai. Seigneur, on ne t'a pas encore expliqué. Încă nu ți-am Il y explicat, aura Simone. une tente Va fi un... Doamne, încă nu ți-am pour explicat. Moïse. Un cort o să facem pentru Tu Moise. vois ce qu'on veut faire. Vezi ce vrei Il y să aura facem? une deuxième tente Un al doilea cort pour Élie. pentru Ilie. Ah bon? Da.
Mais attends, on n'a pas encore terminé. Dar stai, că încă n-am Et une terminat. troisième temps Și un al treilea acord pour toi. pentru tine. Nous, même si on n'a pas de temps, Și noi, dacă nu avem o on est adunare, seulement des croyants. noi suntem doar Et credincioși. Jésus regarde. Și Iisus Il s-a dit, uitat și a cette zis, histoire de pluralité de temps, istoria asta de mai pluralité multe d'adoration, adunări, pluralité d'assemblée, mai multe adunări, pluralité de pluralitatea d'église, de biserici, je ne veux pas. nu vreau. Je ne veux qu'une temps. Vreau doar o Je adunare dois rester seul. care să rămână singură. Alléluia. Et ils ont regardé. Și ei s-au uitat, Moïse Moise disparu, a dispărut, Élie disparu, Ilie a dispărut et il ne vit que Jésus și au seul. mai rămas doar pe Iisus l-au văzut. Descendant de la montagne, Și când au coborât de pe ils ont munte, posé la question. au pus întrebarea, Seigneur, Doamne, pourquoi les scribes de alors ce cărturarii disent-ils zic qu'Élie doit venir că Ilie trebuie să vină premièrement? prima dată? Et Jésus dit, Dar Iisus a zis, il est vrai este adevărat qu'Élie doit venir că premièrement Ilie trebuie să vină et prima dată, rétablir toutes choses. să reașeze toate Bien-aimés lucrurile. frères, Dragii le mei, rétablissement, ce Reașezarea n'est pas avec Jean-Baptiste. nu este cu Ioan Botezătorul. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă Que binecuvinteze. Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Heureux celui que je choisis. Ferice de cel pe care eu l-am. Qui entrera là-bas? Cine va intra acolo? Bien-aimés frères, nous devons Dragii mei, savoir. noi trebuie să Celui știm qui entrera là-bas, că cel care va celui intra qui ne livre acolo pas son cœur au este cel mensonge. care nu minte. Que puis-je vous dire, frère? Nu-și dă inima la Quand vous minciună. parlez du Ce să vă rétablissement, spun despre ce reașezare? n'est pas Jean-Baptiste. Nu Ioan Botezătorul. Je vais vous donner la preuve. Vă dau dovadă. Là, nous allons lire ensemble. O să citim Parce que dans împreună. quelques minutes, je vais Pentru terminer. câteva minute voi Mais que termina. Dieu bénisse chacun Dar de vous. Dumnezeu să ne Bien-aimés binecuvinteze. frères, dans le livre de Ésaïe 40, În Isaia 40, vous ne trouverez jamais parler de Jean-Baptiste Nu qu'il veți y aura găsi le rétablissement. că Jamais. în slujba lui Ioan Botezătorul va fi reașezarea. Est-ce que vous croyez à cela? Credeți voi asta? Si vous ne croyez pas, je vais vous convaincre Dacă nu credeți, eu vă conving. par les Cu Écritures. Scriptura. Parce que vous avez aussi le droit Pentru că aveți dreptul d'être convaincu. să fiți convinși. Mais la conviction, Dar ça ne convingerea vient pas de la parole forte, nu vine din Nici vocea din tare, micro. nici din ni microfon, de la cravate nici parisienne. din cravata Mais pariziană, être convaincu, și să fii c'est par les convins Écritures. este prin Biblie. De Timothée chapitre 3 verset 2 16. Timotei 3:16. Toute écriture Că toată Scriptura est inspirée de Dieu, este insuflată de utile Dumnezeu, pour enseigner, de folos să ne învețe, pour să corriger, ne mustre, pour convaincre, să ne corecteze, pour să instruire, ne instruiască, afin que l'homme de Dieu ca soit omul lui propre à toute Dumnezeu bonne œuvre. să fie gata pentru Si orice tu veux lucrare. me corriger Dacă vrei să mă par corectezi, l'écriture, adu-mi Biblia. si tu veux me convaincre Dacă vrei să mă par convingi, l'écriture, adu-mi Biblia. si tu veux Dacă m'instruire vrei să mă par instruiești l'écriture, prin Scriptură, ne viens pas avec le sérieux du visage. nu veni cu o față serioasă. Frère, vous voyez? Păi frate, tu Je vezi? vois que je suis très sérieux. Tu vezi că eu sunt foarte serios. C'est que je te dis là pour la Și ceea Sainte ce spun Trinité. acum pentru Sfânta Même le Treime, prêtre en parle, hein, pour la Sainte un Trinité. preot a vorbit cu Trois Sfânta personnes Treime. en Dieu, frère. Preotul a zis că sunt Toute trei la persoane. théologie en Și parle. toată teologia Si vorbește. cela n'est pas dans la Bible, Dacă nu este în Biblie, nous fraților, prenons cela. noi luăm Nous asta mettons de côté. și o aruncăm deoparte. Nous croyons que la parole est Noi écrite. credem doar cuvântul Car celui qui scris. croit en moi, Pentru că cine crede în comme mine, disent les Saintes cum zice Écritures, Scriptura, des fleuves d'eau vive din couleront inima lui de vor sources. curge râuri de apă. Alléluia. Amen. Bien-aimés frères, ce sont les Dragii mei, Écritures qui nous consolent. Scriptura ne mângâie pe Si tu noi. veux être consolé Dacă vrei să fii par les mângâiat Écritures, prin ce Scriptură, que nous venons de dire là, ceea ce am ça ne zis, vient pas de ma tête, nu hein. vine din Ça vient capul des meu, Écritures. vine din Scriptură. C'est où Unde? Romains chapitre 15, Roman verset 15, 4. cu versetul Ce sont 4. les Écritures qui doivent nous consoler. Scripturile trebuie să ne Tu mângâie. es malade, Dacă ești le bolnav, docteur a dit, doctorul tu a vas zis mourir. că vei muri. Mais bien aimés frères, je vais vous Dragii mei, informer. vă informez. Par les Prin Écritures, Scriptură, aucun fils de Dieu ne mourra. niciun fiu al lui Dumnezeu nu va muri. Est-ce que vous le croyez? Credeți voi? Jean chapitre 11. Ioan, capitolul Le 11. Seigneur dit à Domnul a Marc, zis lui ne Marta, crois-tu pas que nu crezi tu că celui qui eu, croit en moi că cine crede în mine, vivra, va trăi, même s'il meurt? chiar dacă moare. Ça ne s'arrête pas là. Nu se oprește aici. La suite est, Următorul lucru celui este qui croit că en cine moi crede în mine ne verra jamais la nu va mort. vedea moartea. Et le Seigneur demande à Și Marc, Domnul a zis lui est-ce que Marta, tu crois cela? crezi tu? Bon, lisons ceci. Dar hai să citim aici. Parce qu'il faut quand même qu'on lise. Pentru că trebuie să Et dis-toi, citim. frère Didier a Să retenu nu des zici, versets. păi Non. frate, au reținut, fratele Bien-aimé, Didier, dans versele cette din minte. génération, Nu, frate. le Seigneur met la În parole dans generația nos aceasta, cœurs Dumnezeu pune et nous-mêmes cuvântul nous în sommes inimă dans la și parole noi suntem în cuvânt et la parole nous și compte. cuvântul ne călăuzește. Et c'est cette parole qui Și nous acest délivre. cuvânt ne eliberează. Alléluia. Amen. Avec la parole, nous irons toujours Cu de la cuvântul vom ajunge tot timpul. Ésaïe 40, verset 3. Isaia Nous 40 parlons de cu 3. Jean-Baptiste. Noi vorbim de Ioan Botezătorul. Une voix Un glas crie, strigă, préparez au désert le chemin de pregătiți în l'éternel. pustie calea Domnului. Aplanissez dans les lieux arides Neteziți une în route pour locurile notre uscate Dieu. un drum pentru Domnul Dumnezeu nostru. Qu'est-ce que vous avez lu là? Ce-ați citit aici? Préparez. Pregătiți. Donc pour Jean-Baptiste, Deci în slujba lui Ioan Botezătorul, retenez
préparer. Rețineți cuvântul acesta, pregătire. Alléluia. Amen. Quand vous lirez concernant Jean-Baptiste, Când citiți despre Ioan Botezătorul, retenez, préparer. rețineți cuvântul acesta, pregătire. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Malachie chapitre 3. Dar în Maleahi 3, Vous avez retenu préparer? ați reținut cuvântul Un pregătire? petit mot, Sunt niște cuvinte mais qui puține, peut aider dar plusieurs. care ne poate ajuta pe mulți. Malachie Maleahi, chapitre 3. capitolul 3, Nous lisons au premier verset. citim cu versetul 1. Nous lisons quoi Citim. dans ce premier verset? Ce citim în primul Il dit, verset? voici, Iată, j'enverrai voi trimite mon messager. pe solul meu. Qu'est-ce que ce messager fera? Ce va face solul meu? Il préparera le El va chemin devant moi. pregăti calea înaintea mea. Amen. Amin. Préparera. Va pregăti. Est-ce que nous voyons, frères et Vedeți sœurs? voi, dragii mei? Allons-y encore dans le livre de Luc, Mergem în Luca, chapitre 1er. capitolul 1. C'était ça la promesse donnée à son père. Aceasta a fost făgăduința dată Mais tatălui nous voulons său. le lire aujourd'hui par Dar révélation. vrem să citim astăzi cu descoperire. Luc 1, În Luca 1, ça c'était l'accomplissement de ce que Dieu avait dit. asta a fost împlinirea de ceea ce Dumnezeu a zis. Nous sommes au verset 11. În versetul 11. Alors un ange du Seigneur Atunci un înger al Domnului apparut à Zacharie s-a arătat lui et Zaharia s'était debout à sa și a droite, stătut în picioare la à la dreapta droite de l'autel de parfum. altarului pentru tămăiere. Zacharie fut troublé. Zaharia s-a spăimântat Mais l'ange lui când l-a dit, văzut și l-a apucat ne frică. crains point, Dar Zacharie, îngerul i-a zis, nu te teme, car ta Zaharia, prière a été fiindcă exaucée. rugăciunea ta a fost Ta ascultată. femme Elisabeth, Nevasta ta Elisabeta, alléluia, amin. n'oubliez pas qu'ils étaient sans enfants. Să nu uitați că ei nu avea copii. Mais Seigneur, quand on avait besoin des enfants, tu viens nous donner Doamne, d'enfants când am avut à nevoie cet de âge, copii, nu ne-ai dat. on va Acum l'éduquer că comment? suntem bătrâni, ne dai copii. Cum îl Et vom puis quand educa? j'irai avec lui à l'école, Și dacă mă duc cu el la școală, ils vont penser que je suis son grand-père ou ei son vor père. crede că sunt bunicul On lui. a toujours des idées bizarres. Deci tot timpul noi avem niște idei Quand Dieu ciudate. accomplit la parole, Când Dumnezeu împlinește on cuvântul. veut toujours lui dire que Noi vrem nous să avons zicem raison. că noi avem dreptate. Bien-aimé, dans ta Dragii mei, situation, c'est Dieu qui a raison. în necazul tău, Dumnezeu are dreptate. Dieu exauce toujours les prières de Dieu. Dumnezeu ascultă rugăciunea pocăitului. Même les problèmes que tu as, Chiar și problema care o ai. Dieu les connaît très bien. Dumnezeu cunoaște bine. Mais il t'a déjà exaucé. Dar deja te-a ascultat. Alléluia. Amin. Selon Luc, După cum zice il dit, Luca, quand vous demandez une chose, când voi cereți un lucru, croyez que vous l'avez reçu. credeți că l-ați și primit Et vous le verrez și îl s'accomplir. veți vedea Ça, c'est nous les împlinindu-se. croyants. Asta suntem noi pocăiți. N'ayez pas peur de Să nu vă demander à fie Dieu, frică să cereți de la Dumnezeu. Seigneur, Doamne, donne-nous la dăruiește salle o dans la ville de sală Bruxelles, là. în orașul Bruxelles, Parce que dans la dernière œuvre, hein, pentru că în ultima lucrare il y aura beaucoup de gens qui vor vont fi venir. mulți oameni care vor veni. Donne-nous déjà la salle. Dăruiește-ne deja o sală, Donne-nous Doamne. l'endroit. Dăruiește-ne un loc. Priez, Rugați-vă recommandez entre les mains și du Seigneur credințați în mâna et Domnului oubliez totalement. și uitați total. Alléluia. Mais en rappelant toujours Dar de temps en aducând temps, tot timpul aminte Domnului, selon ses promesses. după cum zice promisiunile Lui. Demande à Dieu, Cere de la Dumnezeu. Seigneur, si Doamne. tu me donnais beaucoup d'argent, Dacă Tu îmi vei da mulți bani, pas même si, nu tu dacă, dis, Seigneur, donne-moi Doamne, beaucoup d'argent. dăruiește mulți bani. Notre Dieu est riche. Hein? Dumnezeu este bogat. Je vois les gens ouvrent Eu les văd yeux. Ça, că ça oamenii intéresse deschid, énormément. eu văd că oamenii deschid Seigneur, ochii. donne-moi beaucoup d'argent. Spune, Doamne, dă mulți bani. Comme ça, Și așa, je vais dire o să zic à frère Didier de ne plus travailler. la fratele Didier să nu mai lucre. Non, à Jean, Nu, la à fratele, notre frère Kanda Michel. la fratele nostru Canda Plus Michel. travailler. Să nu mai lucreze. Quand les gens disent que Și când les oamenii spun prédicateurs doivent travailler, că parce qu'ils predicatorii pensent que trebuie ce să que nous lucreze. faisons là, c'est Pentru pas un că travail. ei cred că ce facem nu Ça, este un c'est du lucru. bénévolat. Că este Mais bien aimé benevola. frère, je vais Dragii vous mei, informer. vă informez. Nous ne faisons pas du Noi bénévolat nu auprès facem du Seigneur. benevola înaintea lui Le Dumnezeu. Seigneur Jésus-Christ est le Domnul patron de Iisus patrons. Hristos este patronul Et il patronilor. n'a jamais voulu que quelqu'un Și le el n-a serve voit par niciodată ca bénévolat. cineva să slujească benevol. Peut-être avec le resto du cœur, Poate în restaurantul inimii, mais da, jamais en Christ. dar nu în Hristos. Moi, je travaille parce qu'il y a une grande Eu récompense. lucru pentru că este o mare răsplată. Et vous allez le voir. Și o să vedeți. Alléluia. Amen. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Il n'y a lăudat. pas du bénévolat dans Nu le este Seigneur. benevola Mon în frère, tu Domnul. vois moi, Păi frate, tu je travaille vezi, là pour rien. eu lucrez aici pentru nimic. L'ouvrier mérite son salaire. Lucrătorul merită salariul lui. Est-ce que vous pouvez dire amen? Puteți spune amin. Oui, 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 oui. Da, da. C'est l'absolue vérité. Este absolutul Et les adevăr. gens commencent à dire, Și oamenii încep oui, să non, non, zică, frère, păi il faut frate, pas donner au frère. să nu dai la Lui, frate. quand il dort, Pentru că el când dorme, les anges viennent. îngerii vin la Il el lui apporte une enveloppe. și îi aduce un plic. Ah, tu savais pas.
Tu n-ai știut C'est asta. faux. Dar este fals. Frère, cette œuvre ne vit Această pas lucrare nu va que trăi par les dîmes et les decât offrandes. prin zeciuiel și darul de Deuxième mâncare. devoir Este a doua que le obligație croyant a doit credinciosului. avoir. Hein. Je vous Pe care parlais trebuie des o să vă absentéistes. vorbesc de cei Je n'ai pas absenți. fini, mais je sais que vous Încă n-am connaissez la terminat, dar parole. eu știu că cunoașteți cuvântul. Bien-aimés frères, Dragii mei frați, Thomas était absent. Toma era absent. Ne soyez pas absents tout Să en nu nous fiți disant que vous êtes là en absenți, să esprit. ne spuneți că este prezent cu noi în Duh. Quand Thomas est venu, Când Toma a venit pe urmă, on le regarde, on dit, mais dis donc, s-a Thomas, tu uitat, étais où? băi, Toma, unde ai fost? Ah non, mais tu vois pas que Apoi tu nu il y a vezi trop de travail că eu maintenant am et tu prea me multe demandes j'étais où? lucruri. Și tu mă întrebi unde a fost? Et on lui dit, Dar eu zis, le Seigneur est venu. vezi că a venit Domnul la adunare. Comment ça? Cum? Le Seigneur Jésus-Christ, Domnul Iisus Hristos, que j'avais vu en train d'être maltraité. pe care l-am văzut că era maltratat On a frappé, și care on l-a a lovit fracturé și l-a et on fracturat a troué le și côté. i-a înțăpat cu Et asta. toi, tu t'es vertu à me dire qu'il est venu. Vii la mine, îndrăznești să vii să-mi spui că a venit 3 jours après. după 3 zile. Est-ce que les plaies qu'on lui avait Oare fait, là, rănile ça care le-au pouvait făcut guérir dans 3 jours? putea să se vindece în 3 zile? Est-ce qu'il avait une canne? Au avut o Non. bâtă să se Il țină était de... dans une chaise roulante? Nu, era într-un Non. scaun, nu. Il marchait. Umbla. Si moi-même, Dacă eu je ne mets pas mes nu doigts. pun mâna mea, Mais tu nous as dit que tu étais avec nous en pentru ai zis esprit. că ai fost cu noi în Duhul. Maintenant, tu veux des Și preuves. acum tu vrei, Oh non, non, vrei si dovezi? moi-même, hein, Dacă je ne eu mets pas mes doigts dans nu ses pun plaies. degetele mele în Si rănile lui, moi-même, hein, dacă je eu ne mets pas les mains nu pun dans ses mains et dans în son mâinile, côté, în rănile lui și în coasta je lui, pense qu'il parlait à Pierre. eu Pierre cred că était vorbea très cu Petru convaincant. și Petru era foarte convins. Pierre pensait que comme il est Pierre, il va Petru convaincre. o crezut că Bien dacă aimé, ce Petru n'est pas parce convinge que pe tu es toată grand lumea. prédicateur que tu convaincs. Frate, nu că ești un mare predicator vei convinge pe C'est le toată lumea. Saint-Esprit qui doit convaincre. Și Duhul trebuie să convingă. Est-ce que nous comprenons? Înțelegeți voi? Pierre dit, écoute Thomas. Petru a zis, ascultă Tu m'as Toma. toujours écouté, non? Tot timpul Est-ce que m-ai je t'ai déjà ascultat. raconté des Ți-am histoires? zis eu vreodată minciuni. Jésus était là. Iisus a fost aici. Écoute. Ascultă. Thomas dit, dis donc, Toma a zis, băi, si ça devient forcé comme dacă ça, devine je să mă vais te dire une forțez, chose. eu spun un lucru. Si moi-même, Dacă eu je ne mets pas mes doigts, nu pun je ne mets degetele pas mes mele mains, și mâinile je mele ne croirai jamais în rănile Pierre. lui, nu-i vă crede niciodată. Je pense qu'il a fait ça. Eu cred că a făcut și așa. Est-ce que c'est clair? Ai înțeles? C'est toujours, il est incrédule. Tot Oui, timpul frère, ăsta e necredincios. si quelqu'un n'est Da, pas frate. convaincu, Dacă cineva nu este il n'est convins, pas convaincu. nu este convins. Mais quand quelqu'un est convaincu par Dacă le cineva Saint-Esprit, este convins de Duhul Sfânt, frère, tu ne lui diras frate, rien. tu nu mai poți să-i zici nimic. Des fois, il n'a même pas besoin d'une grande Nu prédication. are nevoie de o mare Une predică. petite O phrase frază mică, bien placée. bine plasată. Dis seulement un mot. Spune doar un cuvânt, Que Doamne. Dieu te dise un mot. Spune, Doamne, un cuvânt. Bien aimés frères et sœurs, Dragii mei, frați și dis surori, seulement un mot. Doamne, zi doar un Que Dieu cuvânt. soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Vous savez, le brigand sur la Știți că croix, tâlharul pe à la cruce, droite du Seigneur, pe dreapta il n'avait Domnului, pas besoin d'une grande nu a avut prédication. nevoie de o mare predică. Son copain, Prietenul lui voleur, Hoțul, brigand, Hoțul, a commencé à a insulter început Jésus. să-l înjure pe Iisus. Il dit, dis Și donc, a zis, bă, descends de la croix, cobor de pe cruce, sauve-toi. mântuiește-te Sauve-nous aussi. și On nous a mântuiește-ne dit și que pe tu sauvais noi. les Iisus a gens. zis că tu Qu'est-ce ajutai que pe tu fais oameni. ici sur ces Poți croix? să faci Nous, și on tu est pentru brigands. noi. Noi Toi, suntem qu'est-ce que tu fais? hoți. On nous a dit Ce que tu faci es pentru juste. noi? Iisus a zis că tu ești curat. C'était le diable. A fost direct Il ne voulait satana. pas ton salut. El nu vedea mântuirea lui. Alléluia. Jésus n'a rien dit. Iisus nu a zis Pas de nimic. discussion avec les Nu incrédules. ne certăm cu necredincioșii. Rien dit. Nu a zis nimic. Mais un autre brigand là-dedans, Dar celălalt hoț, la dreapta, il a cherché juste à se faire une place. o căuta să-și facă un loc. Il dit, dis donc, O zis, bă, nous souffrons ici. noi suferim aici. Tu connais tous les coups qu'on a fait. Tu cunoști toate pagubele ce am făcut Les noi. coups qu'on a fait au point là-bas. Loviturile care le-am făcut noi în lume. Quand on a tué les dames et tout ça. Când am omorât pe femei și toate alea. Et toi, tu ne crains pas Dieu. Și ție nu ți frică de Dumnezeu. On a volé l'argent, Am furat bani. les cartes bancaires, Am furat cărțile bancare. toutes ces choses-là qu'on a Și fait. toate lucrurile care le-am Tu ne făcut. crains pas Dieu. Și ție nu ți Dans frică 5 de minutes, nous Dumnezeu. allons mourir. În Et 5 tu minute parles vom de muri. cette manière. Și tu vorbești așa? Crains Dieu. Fie-ți frică de Dumnezeu. Brigand qui devient prédicateur. Tâlharul a devenit predicator. Brigand qui Tâlharul commence à confesser ses a péchés devenit să-și mărturisească sans păcatele. prédication. Fără nicio predică. La repentance Pocăință. est une obligation pour chaque Este véritable croyant. obligație pentru fiecare pocăit. Les situations ne doivent pas se terminer par poignée de main. Necazul nu se Tu termină m'as că fait dai le mâna cu mal, mine. tu Dacă ne mi-ai făcut rău, reconnais pas. Tu ne vino. reconnais pas. Tu nu vii la Mon mine să frère, ceri quand je iertare. l'ai salué, Păi j'ai când l-am souri. salutat, Donc l'affaire am est râs cu terminée. el și m-a iertat. Bien-aimés frères, Dragii mei, le pardon est auprès de lui iertarea este la Dumnezeu. afin que nous le Ca noi să avem craignions. teamă de el. Alléluia. Amin. Et le brigand, Și tâlharul, après cette puissante prédication După această- à son ami după brigand, această predică care o ținut-o celuilalt, il regarde Jésus. s-a uitat la Iisus Il dit, Seigneur, și a zis, Doamne, souviens-toi de moi adu-ți aminte și de mine quand tu seras dans ton când vei fi în împărăția ta.
Donc lui Deci el savait que o știut le jeune homme de 33 că ans, tânărul nu, de 33 de ani dezbrăcat în pielea a un goală royaume. are o împărăție. C'est que nous cherchons à faire comprendre à tout le monde. Deci ceea ce facem noi să înțeleagă Les toată gens lumea. pensent que ceci est un spectacle. Oamenii cred că noi facem un Nous spectacol. cherchons à vous faire Dar noi comprendre facem să vă qu'il y înțelegeți, să a un înțelegeți royaume que le Seigneur a préparé că pour este chacun o de nous. împărăție pregătită pentru voi. Nous y entrons Și gratuitement noi vom intra gratuit parce que le prix a été payé. că prețul a fost plătit. Le Seigneur regarde Domnul s-a uitat dans son agonie. în necazul Bien aimé lui. frère, Dragii mei, écoutez cette phrase. ascultați această frază. Souviens-toi de moi. Adu-ți aminte de mine. Il devait se souvenir de quoi? De ce să-și aducă aminte? De ses coups, De loviturile lui? du vol, De hoțiile lui? des viols, De ce-o violat de el? toute situation qu'il a fait là. Și de toate lucrurile rele? Quelqu'un pouvait dire, dis donc, Cineva putea să zică, bă, ne profite pas parce que tu es à côté de nu lui. Hein. profita că ești lângă Isus. Tu as volé, tu as Dacă ai fait furat, ceci. ai făcut Nous, nous asta. voulons te Noi condamner. vrem să te D'ailleurs, omorim. tu vas mourir. Tu vei muri. Mais le Seigneur le regarde. Dar Domnul s-a uitat la Il dit, el. mon cher ami, O zis, quand scumpule, les gens pensent când oamenii vor crede que nous sommes morts sur că cette croix, noi suntem morți pe cruce, toi et moi, tu și eu, tu vas expérimenter tu quelque vei chose experimenta ceva d'extraordinaire. extraordinar. Cette nuit În même, această noapte je vais ouvrir le voi paradis deschide raiul qui avait été fermé, care a fost închis, où j'avais mis les anges unde a pus pe avec les îngeri épées cu flamboyantes. săbile înflăcărate. Gloire au Seigneur. Amin. Notre Jésus Deci Iisus al a nostru affronté les anges a biruit parce qu'il était devenu îngerii, péché pentru că el a devenit pour păcat rentrer dans le ca paradis. să intre în paradis. Et le brigand à ses côtés, Și tâlharul lângă il el, examinait. el cerceta. Il dit, mais quel est cet homme O zi, cine este acest om qui va entrer aujourd'hui care dans va le intra paradis? astăzi în paradis? C'est le Seigneur Jésus. Este Domnul Iisus Hristos. Alléluia. Amin. Quand il est allé dans les régions de mort, Și când a coborât în regiunile Dans mai les jos, séjours de mort. în locuința morților, Amen. Amin. Il a trouvé le diable, ma soeur. l-a găsit pe Satan acolo, Il a dragi dit au mei. diable, écoute, Și au zis la Satana, j'ai payé le prix, am plătit prețul, remets les clés de la mort et du dăm séjour. cheile morții și a locuinței morților. Vite, vite! Repede! Bien-aimé frère, quand tu as le droit, Frate, când ai il dreptul, faut demander trebuie să ceri, en tout cas în rapidement orice ton caz, droit. rapid dreptul Comme tău. prendre le baptême. Ca și când trebuie să iei N'attends botezul. pas demain, dans Nu aștepta mâine, în 2 Dis à săptămâni. frère Michel Spune la Cada, fratele Michel, dis à notre frère Bovic, spune la fratele je Bovic, dois prendre mon baptême aujourd'hui. eu vreau să fac botezul Est-ce que acum. le Seigneur a payé aussi le prix pour O moi? plătit și pentru mine prețul Ils Domnului. doivent te répondre oui. Și trebuie să-ți răspundă Alors, da. je prends mon baptême. Atunci fă Quelle est la botezul. condition? Care este condiția? Répands-toi seulement Pocăiește-te doar pour le pardon de tes pentru péchés. iertarea păcatelor tale. Et tu recevras le don du Saint-Esprit. Botează și vei primi Ce darul n'est Duhului pas moi Sfânt. qui baptise de Nu l'Esprit, eu te botez cu mais c'est Duhul Dieu Sfânt, lui-même. ci Dumnezeu. Il y a des prédicateurs qui disent, Sunt frère, predicatori comment care tu spun, prêches le frate, Saint-Esprit când descend? predic eu, Duhul Sfânt coboară. Je peux t'imposer les mains. Și eu pot să pun mâna peste tine. Le baptême de Frate, l'Esprit botezul ne vient que Duhului de Dieu lui-même. vine doar de la Dumnezeu. Moi, je peux baptiser Eu d'autres. te pot boteza cu Mais il y a apă. quelqu'un qui vient Dar après este moi, unul care qui lui botează baptisera du cu Saint-Esprit et Duhul de Sfânt și feu. cu foc. Son nom Numele est, lui a été este și a et fost sera și va le fi Seigneur Domnul Jésus-Christ. Iisus Hristos. Vous voyez, bien aimé, Vedeți, c'est la dragii mei, promesse du Père. este făgăduința Non, non, Tatălui. non, non, moi, frère. Păi nu, că eu, Je suis frate, un prédicateur eu sunt un predicator très puissant, frère. foarte Et puternic. d'ailleurs, frère Branham a dit, Și fratele Branham pour a passer zis derrière la chair, că ca să fii la il faut învon, expérimenter la trebuie să ai colonne. experiența ca La și colonne de Moise. feu, Ca tu să vois ai sur cette experiența, photo, tu vezi pe moi această j'ai la colonne fotografie, de feu. eu am stâlpul Bien de aimé foc. frère, Frate, la colonne de feu ce n'est pas une photo. stâlpul de foc nu este o problemă. Est-ce que nous comprenons? Înțelegeți voi? Et je n'ai jamais expérimenté Și la eu n-am colonne de feu. experimentat asta niciodată. Mais je sais Dar eu que știu le Saint-Esprit est en moi. că Duhul Sfânt este în mine. Mes frères, Dragii mei, l'apôtre Paul a expérimenté la colonne de feu. Apostolul Pavel o Mais experimentat Timothée, qui était stâlpul de serviteur foc. de Dieu, Dar Timotei, qui était un homme care fidèle, era slujitor, un n'a om jamais credincios, expérimenté ces nu a choses-là. experimentat acele Mais il avait trăiri. le Saint-Esprit en lui. Dar avea Duhul Sfânt Il în avait el. le don de la Avea prédication. darul predicii. On lui a imposé les Au mains, pus mâinile pas peste pour lui el, donner le don, nu ca să-i mais dea c'est le don darul, que Dieu lui avait ci este donné. darul care Dumnezeu i l-a dat. Alléluia. Amin. Il arrive dans les régions inférieures. Când a ajuns Domnul Iisus în Dans locurile le de mai séjour de jos, mort. în locuința morților, Il demande les clés. o ceru cheile. Abraham regarde. Avram când l-a văzut, Quand il arrive là-bas, când a ajuns dans acolo, la région de la captivité, în regiunea captivității, Abraham regarde. Avram s-a uitat Il dit, Sarah, și a zis, Sara, viens voir. hai repede și vezi, J'aperçois că-l quelqu'un. văd pe cineva. Ce n'est pas la première fois que je le Nu vois. pentru prima dată îl văd. N'est-ce pas celui qui nous Nu a este parlé sous le chêne de acela care ne-a Mamre? vorbit la ștezarul lui Mamre, Le Seigneur de gloire. Domnul slave. Tu te souviens? Îți aduci Tu tu étais aminte? stérile. Tu ai fost Mais fără il t'avait copii, dit, dar à el ți-a cette zis même époque, că pe aceeași timp
je reviendrai. voi reveni la tine Et Sarah și aura Sara un fils. va avea un copil. Sarah arrive. Sara când Il a dit, oui, venit, c'est lui. da, el este. Daniel regarde. Daniel când l-a Il văzut, dit, a zis, oh, je l'ai vu moi. l-am văzut și C'est la el. pierre qui s'est détachée de la Este grande montagne. piatra care s-a dezlipit Sans din le muntele secours mari, d'aucune main. fără ajutorul mâinilor. Alléluia. Amen. Qui a frappé la statue Care l-a lovit en statuia argile et fer. în lut Et și qui est fer devenue une grande și care montagne. a devenit un mare C'est le munte. royaume éternel. Este împărăția veșnică. Alléluia. Amen. Qui supplante toutes les autres empires. Și care au dominat toate imperiile. Daniel avait eu une grande vision. Daniel a frère. avut o mare vedenie, fraților. Alléluia. Alléluia. Vous connaissez toutes ces choses. Voi cunoașteți Et aceste que Dieu vous lucruri. bénisse de Și les connaître. Dumnezeu să vă Heureux binecuvânteze. sont vos cœurs. Ferice de ochii Parce voștri. que vous entendez ce que vous entendez. De urechile voastre că auziți ceea Parce ce que vous auziți. croyez ce que vous Pentru că entendez. credeți ceea ce Parce auziți. que vous le recevez de tout votre Pentru că cœur. primiți din toată inima Par la voastră. foi. Prin Vous credință. êtes heureux. Ferice de voi. Est-ce que vous savez que notre joie c'est ça? Știți voi că bucuria Ce noastră n'est este pas parce que aceasta. nous allons manger des frites, je ne sais pas chez qui. Nu că Non, mâncăm bien friți aimé din frère. Belgia, nu. Notre joie c'est que Seigneur a Bucuria mis sa parole este en că nous. Domnul ne-a dat cuvântul Lui. Alléluia. Aleluia. Quand Jean-Baptiste regarde, Când l-a văzut Ioan mais il y a Botezătorul, quelques jours je vous l'ai présenté. păi acum câteva zile vi l-am C'est prezentat. l'agneau de Dieu qui Este ôte le péché. mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul Donc, lumii. finissons avec la Trebuie să croix. terminăm cu Bien aimés crucea. frères et sœurs, Dragii mei, l'histoire de la croix, istoria c'est crucii que cet homme-là a demandé este că acel om a cerut que le Seigneur puisse vraiment ca le Domnul prendre avec lui dans le paradis. să-și aducă aminte de el în paradis. Et quand nous revenons à Thomas, Și când ne întoarcem la Toma, la Bible déclare, Biblia declară 8 jours plus tard, că după 8 zile, alléluia, amen, le Seigneur qui entend même dans le secret, Domnul care aude chiar în secret, il vient les trouver là, a venit il dit que la paix soit avec vous, și a zis, pacea mea să fie cu voi. sans agitation. Deci fără nicio agitație. Alléluia. Amen. Et Thomas, ce jour-là, Și Toma în il acea avait zi pris l'habitude de ne plus s'absenter. a luat obiceiul să nu mai fie absent. Je crois qu'aujourd'hui, Eu cred că plusieurs astăzi, vont prendre la décision mulți de ne plus vor lua decizia s'absenter. să nu mai fie absenți. Ne négligeons pas le rassemblement. Să nu neglijați adunarea. Alléluia. Thomas avait pris cette habitude. Toma avea acel obicei, Malgré que Pierre lui avait parlé, deși că Petru i-a vorbit et il a și fait un peu le el s-a fier, potrivit un pic, il est rentré, il dit, mais quand a même, intrat și a zis, Pierre était très convaincant. Est-ce que c'est Petru pas era vrai? convins, dar Bon, je ne m'absente plus. nu o să mai fiu absent. Et il est venu. Și a venit la adunare. Premier jour, În prima zi, pas de Jésus. nu a venit Isus. Deuxième jour, A doua zi, pas de Jésus nu a visible. venit Isus. Troisième Vizibil. jour, A treia zi, quatrième a jour, patra zi, cinquième jour. a cincea La zi. Bible déclare dans Biblia Jean 20, spune, Ioan 20, 8 jours plus că tard, 8 zile mai târziu, Jésus vint. Isus a venit Il dit que la paix soit. și a zis, pacea mea să fie cu voi. Thomas regarde. Toma s-a uitat, Il était heureux. era fericit, C'est comme un repêchage. ca la un Bien, pescuit. mes frères, ne venez pas Dragii trop mei, tard. nu veniți prea Parce que târziu, quand il y aura l'enlèvement, pentru că când va fi răpirea, si tu restes sur la terre, dacă tu vei rămâne pe tu es un pământ, homme malheureux. vei fi omul cel mai Un nenorocit. jour, tu vas venir ici. Într-o zi tu vei veni aici Tu vas trouver à 9h30. și vei găsi la 9 Ah non, jumate. ils sont pas encore venus. A, ăștia încă nu au Et tu venit. commences à critiquer dans Și tu ton cœur începi să parce que tu n'es pas critici encore în inima délivré ta de la pentru critique. că Hein? tu încă n-ai fost eliberat de Oui, ils sont critică. toujours en Apoi retard. ăștia tot timpul vin Oui, târziu. ouais, on a dit d'être Eu ponctuels. zis să fim punctuali Et puis vous allez vous retrouver là à 3 și pe urmă mai veniți ou încă à 3, 4 poate parce sunteți que vous avez 4, toujours gardé les pentru anciennes că tot habitudes timpul du monde. ați păzit Celui qui obiceiurile a ces voastre, habitudes n'entrera pas. dar cine are obiceiul nu va intra sus în cer. Et tu vas dire, ben tu vois, Și poate tu même spui les la acela, enfants du frère ne sont pas vezi că encore chiar là. și copiii fratelui încă nu au venit. Moi, je t'avais vu un jour jouer au piano. Eu te-am văzut la piancă în joc, Quel ami fidèle et tendre. că ai Et cântat puis ce vous vous prieteți trompez là d'abord. și pe urmă voi Et vă puis tu dis, înșelați. bon, maintenant il est 10 heures. Acum este ora 10. Commençons la réunion. Hai să începem Tu adunarea. regardes, il n'y a personne. Tu te uiți că nu mai e nimeni. Bien-aimés frères, Dar, dragii mei, l'enlèvement viendra comme en un clin d'œil. răpirea va veni ca la o clipeală de ochi. Mais avant le retour, Dar înainte de je vous revenire, rassure, eu vă nous spun, n'avons pas besoin de nous faire remarquer. noi nu avem nevoie să On ne băgăm devient în seamă, bizarre. să devenim Non, il ne bizari. peigne plus les cheveux. Să nu-și mai Parce captă que năpăr, pentru Jésus că revient bientôt. Iisus revine în Ou bien curând. aimé, il se lave plus. Să nu se mai Il spală, ne veut plus utiliser le parfum. Nu mai folosește Parce qu'il niciun veut parfum. pas que ce parfum-là aille au pentru că ciel. nu vrea ca parfumul să meargă în cer. Ne nous faisons pas remarquer. Frate, să nu ne facem astfel de probleme. Alléluia. Vivons normalement. Haideți să trăim corect, Arrangeons-nous normalement. să ne pieptănăm, Que cette belle cravate soit pour. cravata să fie pentru Quand tine. Jésus revient, Când Iisus va nous reveni, n'aurons plus ces
genre de Nu cravate vom mai avea nevoie de cravată, inutile sans sens. care n-are niciun sens. Alléluia. Mais les morts en Christ ressusciteront Dar prima premier. dată vor învia morți în Et nous, Hristos les vivants și restés, noi cei vii care vor rămânea, nous serons changés. noi vom fi Nous transformați revêtrons l'incorruptibilité. și vom îmbrăca nemurirea. Alléluia. Amin. Oh, j'attends ce jour. Eu aștept acea zi. Nos rides partiront. Ridurile noastre vor pleca. Nos jeunes cheveux reviendront. Părul nostru se va întoarce. Transmués. Vom fi transformați. Alléluia. Amin. Bien-aimés frères, nous Dragii mei, revêtrons la jeunesse de Noi vom îmbrăca entre 17 tinerețea et 18 între ans. 17 și 18 ani. Oh, je ne sais pas comment ça va être. Nu știu cum va fi, Mais je sais dar simplement eu știu doar que ce corps că revêtra acest trup l'incorruptibilité. va îmbrăca Il n'y nemurirea. aura pas de ventre Nu unique, va mai fi stomac fără rost, ni de démarche nici niște mersuri alambiquées. ca să dai din Oh non, non, nume. qui va là-bas? O, cine merge acolo mă doare Le frère mijlocul. tel. Ah, Mais este pourquoi il fratele se cu tient? tare. Non, il Dar a de mal ce au să ține dos. de mijloc? Îl doare Le mijlocul. corps sera transmué. Corpul acesta va fi schimbat. Alléluia. Amin. Et nous irons à la rencontre du Și Seigneur. noi vom întâmpina pe Domnul les airs. în văzduh. Oh bien-aimés, avant Dragii cela, mei, înainte de les morts asta, en Christ qui morți în reviendront, Hristos care vor învia, nous verrons noi vom tous les vedea grands saints qui sont partis. pe toți cei sfinții mari care au Nous plecat. verrons les apôtres. Vom vedea pe apostoli. Moi, j'ai un peu de questions à l'apôtre Pierre. Eu am câteva Je lui întrebări să-i dirais, pun mon la frère, Petru. s'il y a un apôtre que j'ai beaucoup Că aimé, dacă a fost un apostol care l-am iubit, je eu, les aime tous, frère. eu iubesc pe toți, Mais c'est surtout Pierre. dar mai ales pe Petru. Pierre est particulier. Petru a fost ceva special. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Un jour, Pierre, Într-o zi, le Petru, Seigneur lui dit, écoute, Domnul a zis, j'ai ascultă, pris la décision am luat decizia de laver les pieds de tout le monde. să spăl picioarele la toți. Et Pierre était là, Și Petru a venit en acolo train de regarder. și s-a uitat. Jacques accepte Iacov a acceptat que le asta, Seigneur de gloire ca Domnul Slavii lui lave les pieds. să-i spele picioarele. Et puis il regarde encore. Și pe urmă s-a mai uitat în Même le sală. petit Jean, Și Ioan a acceptat. il accepte aussi. Și el a acceptat să-i On spele lui picioarele. lave le pied. Să-i spele Et picioarele il est là, Domnului. assis à l'aise. Deci n-are niciun pic de... Et il a regardé tout S-a le mai monde. uitat un Je pic pense la qu'il toți. il a attendu à la fin Eu cred că o pour așteptat leur faire ultimul, les reproches après. ca să le fac un reproș. Oh non, non, j'ai toujours le dernier mot. Că eu am ultimul Qui cuvânt. t'a donné le premier et le Dar cine dernier? s-a dat primul și ultimul Nous, cuvânt? dans notre camp, Noi, pe il y a terenul un nostru, qui a le premier mot. este unul care Et qui a are le primul dernier, cuvânt c'est și le Seigneur ultimul Jésus-Christ. este Domnul Iisus Hristos. Pas à l'université Nu ici. suntem la o Nous școală sommes pas à aici. l'armée. Nu suntem în Non, armată mon frère, aici. j'ai toujours eu le Nu, dernier frate, mot. eu tot timpul am avut Jésus ultimul doit avoir cuvânt. le dernier mot. Iisus trebuie să aibă ultimul cuvânt. Et puis Pierre, Și pe urmă Petru, quand Jésus est arrivé auprès de când lui, Iisus a venit la je el, pense qu'il a d'abord dû regarder ses eu frères. cred că s-a uitat un pic la Il regarde frații lui. maintenant ce que je vais faire. Uitați-vă acum ce Il fac eu. Seigneur, Doamne, toi, tu moi, să-mi speli tu ne mie. me laveras pas les pieds. Hein. Niciodată nu îmi speli Si tu picioarele. avais tu Dacă- as lavé les pieds de dacă tout le monde, spăla et la personne n'a ăsta- rien dit, j'ai surveillé. Ăștia nu ți-au zis nimic, am Moi, tu ne urmărit. me laveras pas les pieds. Dar tu mie nu speli picioarele. C'est à moi de te laver les Eu pieds. trebuie să D'ailleurs, spăl enlève picioarele. tes sandales. Scoate-ți păpuși afară. Jésus le regarde. Iisus s-a uitat la el Pierre, și a zis, Petre, si je ne te lave pas, dacă eu nu te spăl, tu n'as pas de communion avec moi. tu nu ai părtășie cu mine. Pierre dit, ah bon? Petru a zis, da? Donc tout ce temps, Deci tot toi tu acest n'as pas timp, encore compris. tu n-ai înțeles. Tu as tes propres Tu programmes. ai propriul tău On program. dit, rassemble-moi mon Se peuple. spune, strângem Et pe toi, tu poporul meu divises. și tu desparți Oh non, mon poporul. frère. Păi nu, On doit frate. être comme à Kinshasa. Trebuie să fim ca Qui t'a dit Kinshasa. que la parole est Dar sortie cine de ți-a zis Kinshasa? că cuvântul a Non, ieșit non, din on doit être Kinshasa? comme à Lubumbashi. Trebuie să fim ca Comme în en Afrique Lubumbashi. du Sud, à Ca și în Johannesburg. Africa din Il y a Sud, plusieurs Johannesburg. frères. Sunt multe adunări. Dans notre Frate, royaume, în il ne împărăția doit y noastră avoir qu'une seule trebuie să assemblée. fie o singură adunare. Selon la parole qui dit, După cuvântul care spune, rassemble-moi mon peuple, strângem poporul avec meu lequel je cu conclus care am l'alliance făcut un legământ par le sacrifice. prin jertfă. C'est le temps du rassemblement. Este timpul L'esprit strângerii. qui doit nous conduire. Duhul care C'est trebuie să l'esprit ne du călăuzească. rassemblement. Este Duhul Tout ce strângerii. que nous faisons Și tot doit ceea ce être facem rassemblé. trebuie să fie împreună. Être sous une seule Să terre. fim toți sub un singur cap. Alléluia. Aleluia. Ça, c'est l'absolue vérité. Este absolutul adevăr. Psaume 50, Psalmul 50, verset 5. cu versetul 5. Rassemble-moi, Strângeți-mi mes fidèles, pe poporul avec meu lesquels cu care j'ai conclu am făcut l'alliance un par le legământ prin sacrifice. jertfă. Là où sera le cadavre, Acolo unde va fi stârbul, rassembleront les airs. vor fi și vulturi. Est-ce que nous comprenons, frère? Înțelegeți voi? Pierre, Petru, si je ne te lave pas, Dacă eu nu te spăl, tu n'as pas de communion avec nu moi. vei avea parte cu mine. Il dit, dis donc. El a zis, Mais Doamne, pourquoi tu n'avais pas dit avant? păi de ce n-ai zis asta înainte? Non seulement les pieds, Nu doar picioarele. moi j'ai pris maintenant une autre décision. Eu am luat acum o altă Tu dois me decizie. laver et la tête, Spală-mi și et les capul épaules. și umerii. D'ailleurs, je suis en train de me Și déshabiller. eu îmi dau haina Jésus jos dit, acum. stop! Iisus a zis, stop! Pas de déshabiller. Mais Nu ți dezbrăca tu haina. veux te faire remarquer. Tu vrei să te bagi în seamă acum? C'est lui qui est lavé des pieds, Cel care îi se spală lavé picioarele, entièrement. îi se spăla complet.
Laisse-moi te laver les pieds. Lasă-mă Moi, je să n'ai pas spăl eu dit picioarele. je vais laver les pieds. Domnul, n-am zis să-mi spui Acceptăm tu. ce Eu le trebuie Seigneur să te fait. spăl. Deci să acceptăm ce face Domnul. Oh frère, si tu ne pries pas à Păi frate, genoux, dacă nu te tu rogi în es genunchi, tu ești un Tu l'as necredincios. lu où? Unde ai citit asta? Oh frère, normalement, Frate, normal, pour bien être exaucé, ca să fii il faut que ascultat tu bine, souffres d'abord. trebuie să suferi Il un faut pic. 40 jours de Trebuie jeûne. 40 de zile de post. 120 jours, tu 120 manges que des légumes. să nu mănânci numai fructe. Frère, tu l'as lu. Bă, frate, unde ai citit asta? Nous ne sommes pas des Noi religieux, nu suntem religioși. mais nous croyons Noi credem que quand nous demandons chaque că chose atunci au nom de când cerem Jésus-Christ, ceva în numele Domnului Iisus Hristos, il nous donne. El ne dă. Si l'Esprit te conduit à Dacă jeûner, Duhul te călăuzește, on a rien postești. contre ça. Nu avem nimic împotrivă. Oh non, non, frère, Non, frère. vous faites trop de prières, Voi vă rugați prea même à mult, la maison, chiar și acasă, pour manger, ca prier. să mâncați, vă Pour rugați. entrer dans la voiture, Ca să prier. intrați în mașină, Pour vă rugați. voyager, prier. Ca să călătoriți, vă Vraiment, rugați. vraiment, frère, je n'entrerai plus. Frate, eu nu mai viu la N'entre voi. pas parce que nous, on a pris Nu la mai décision. veni că noi am luat De decizia prier în tot să ne rugăm în fiecare moment. La Bible nous dit prier sans Biblia cesse. spune, Il n'y a pas de rugați să dose. vă neînceta, nu este o doză. Tu entres dans ma voiture. Tu intri în mașina Le mea. carburant, c'est moi qui ai. Benzina, eu o plătesc. Et puis maintenant, je vais prier Și pe oh non, urmă, non, dans ta voiture. Frère, Să mă rog și tu c'est spui, frate, tout nu ce te que mai... j'ai vient de Frate, Dieu. tot ce am vine de la Dumnezeu. Bien-aimés frères, Dragii mei, ne soyez pas gênés să nu vă fie rușine pour la prière. ca să vă rugați. Ne gênez personne. Dar nu jenați Ne pe vous nimeni. faites pas remarquer. Nu vă băgați voi Au în seamă. travail, même dans un coin. Chiar și la lucru, pune-te într-un colț. Seigneur Dieu tout. Și spune, Doamne Je Atotputernic, réclame ta présence. eu reclam prezența Par contre, dans ta. ma voiture, Din potrivă, în mașina mea, j'ai prié un peu à haute voix. mă rog un pic cu Même avec un vecitare. ami. Chiar și cu un prieten. Seigneur. Doamne, Garde-nous sur la route. păzește-ne pe drum, Parce que c'est toi qui conduis toutes choses. pentru că Tu călăuzești toate Au nom de lucrurile. Jésus-Christ, Numele amen. Domnului Iisus Hristos, amin. Et puis tu voyages, tu pe urmă sens que tu c'est le Seigneur qui te călătorești, porte. tu simți Tu că sais combien de Domnul- fois tu as Tu știi de sommeillé de que le multe Seigneur ori t'a fait. ai avut somn, dar Dumnezeu te-a păzit. Même quand tu dors là. Chiar când dormi noaptea. Oh non, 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 frère. Păi nu, frate. Bon, pour dormir, j'ai déjà Ca sommeil. să Si je commence à dormi, prier, le sunt sommeil dacă va mai mă partir. rog, nu mai mă culc. Ne t'inquiète pas. Nu îți face griji. Tu vas manquer le sommeil. Tu nu o să Même dormi. si tu ne pries pas. Chiar dacă nu te Tu dors rogi. 2 minutes. Dormi 2 minute și pe urmă te Quand le trezești. Seigneur te fait cette Când grâce, Domnul îți dă har, réveille-toi et prie. trezește-te și rogă-te. Car la Bible déclare, Căci Biblia declară, priez sans cesse. rugați-vă neîncetat. Frère, cette nuit, je n'ai pas Păi frate, dormi. în această noapte n-am Mais dormit. tu n'as pas dormi. N-ai dormit. Ce ai făcut? Quand tu ne dors pas, Dacă nu dormi, lève-toi, lis la parole. ridică-te și citești Parce que la cuvântul. nuit, c'est fait pour dormir. Pentru că noaptea este făcută Le să diable dormi. veut t'enlever le sommeil. Satana vrea să-ți iei Dis-lui, somnul. bon, Dar tu spune, veux m'enlever le sommeil? vrei să-mi iei Mais somnul? enlève le sommeil. Ia somnul Tu ăla. prends la Bible. Ia tu Biblia mets. și citește. Et il joue, hein? Și el Tu se prends la joacă. brochure. Ia și Tu broșura. commences à étudier. Începe să Tu vas citești. voir que le sommeil Și va vei revenir. vedea că somnul va reveni. Et retourne au lit. Și pe urmă du-te rapid Et în pat. dors. Și dormi. Pour la gloire du nom du Și Seigneur. toată slava este a Domnului. Quand la nourriture sort, Când mâncarea ne este pe commence pas masă, simplement à nu începe viser prima dată să les gros țintești. morceaux Citești. devant des vieilles personnes. Tu țintești pulpa cea mare înaintea la... On prie, toi tu as les yeux Noi ouverts. ne rugăm și tu ești cu Dès ochii qu'on deschiși. termine, c'est toi qui saisis la Cum cuillère. termin, tu iei bucata cea mai mare. Doucement. Băi, numai încet. Quand tu manges avec des vieilles personnes, la Dacă Bible dit, mănânci cu unele persoane mai n'enlève pas bătrâne, les gros morceaux. nu le comi pe bucata aia Laisse-le se mare. servir. Lasă-i pe ei să se Vous servească. dites non frère, ici il y a des nourritures. Poate tu spui, băi, nu că Les aici sunt multe, esprits este ne multă sont pas qu'en mâncare. Afrique. Duhurile nu sunt numai în Africa. Ils sont même ici. Sunt chiar și în Europa. Alléluia. On prie, toi, Noi ne rugăm și tu ne vises que les morceaux. tu te uiți direct la bucata cea mai bună. Concentre-toi. Concentrează-te, La frate. prière sanctifie la Pentru că nourriture. rugăciunea sfințește mâncarea. Est-ce que nous comprenons, frère? Înțelegeți voi? Que Dieu bénisse vos cœurs. Dumnezeu să binecuvinteze Ce n'est inima pas un voastră. spectacle, Nu mais este ce un sont les spectacol, choses ci pratiques sunt lucruri qui practice appartiennent à ceux qui vont care aller au ciel. aparține de cei care vor merge în cer. Prier Să ensemble, ne rugăm în orice être moment. ensemble, Să fim împreună. être délivrés Să fim ensemble eliberați par la împreună. parole de la vérité. Prin cuvântul adevărului. Supportez 5 minutes. Suportați 5 minute. Parce que je vais lire hein, Pentru că o să citesc concernant Jean-Baptiste. Et referitor puis la nous Ioan allons Botezătorul. prier. Și pe urmă ne vom On m'a ruga. dit d'aller plus loin que Mi ça. s-a zis să mă duc mai departe. Mais je decât vais asta. m'arrêter. Da, o să mă opresc. Alléluia. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă Je ne binecuvinteze. donne pas le programme d'une prochaine fois. Nu dau un program pe următoarea dată. Oh non, non, frère, je Păi viendrai nu, vous voir frate, encore o să prochainement. viu încă o dată să vă văd. C'est si mes frères font grâce Dacă frații ne dă et har qui me réinvitent. și mă reinvită, Mais c'est pas une obligation. dar nu este o Parce qu'ici, obligație. vous avez la même parole. Pentru că aici aveți același Mon cuvânt. frère, Non, nous frate. n'irons que Noi vom quand citi. frère Franck viendra. Vom veni numai când Oh, fratele nous Frank va n'irons reveni. que O să revenim quand frère Didier numai când fratele ou Didier frère sau Lilanga fratele Lilanga qui prêche dans la langue care licaonienne predică în ou limba si le licaoniană. frère Mbille de Sau Bushmaï dacă vient. fratele Mbie Oh vine. frère, tu n'as pas encore Frate, écouté tu nu l-ai frère. auzit încă pe frate. Oh bien-aimé, O, frate, bien-aimé frère, dragii mei,
Je vais vous dire une chose que je dis souvent à la Vă salle de spun un lucru care spun și în adunare locală în Le Paris. chef de Jean-Baptiste est ici. Capul șefului Ioan Botezătorul este aici. Le chef d'Abraham est ici. Capul lui Avram este aici. Le chef de William Branham est ici. Stăpânul lui William Branham este aici. Le chef de Stăpânul Wald Frank est ici. a fratelui Frank este aici. Si les micros doivent être préparés, Dacă microfonul trebuie să fie pregătit, c'est tous les jours. este în fiecare zi. Parce que le chef Pentru că stăpânul des chefs, stăpânilor, le chef de prédicateurs stăpânul predicatorilor, est ici. este aici. Amen. Amin. Jean chapitre 13. Ioan, capitolul 13. Le serviteur n'est pas plus grand que son maître, Robul nu este mai mare decât ni stăpânul, l'apôtre nici plus apostolul, grand que celui qui l'a mai mare envoyé. decât cel care l-a trimis. Est-ce que vous savez que Jésus-Christ est plus que frère Franck? Știți voi că Isus este mai mare Mais decât par fratele Frank? contre, Atunci, lui le maître el, stăpânul, a choisi un a serviteur. ales un slujitor. Alléluia. Amin. Et il l'a placé au-dessus des autres Și l-a plasat serviteurs peste ceilalți slujitori pour leur donner ca să le dea la nourriture au temps convenant. hrana la timpul potrivit. C'est lui qui a envoyé William Cel Branham, care l-a trimis pe William un Branham. primérien, A fost sans un om diplôme. fără școală. Alléluia. Fratele Branham Il nu ne a avut nicio connaissait même pas școală. comment s'appelait Dieu. Nu cunoștea Quand les nici cum gens se disent numește Branham est Dieu, Dumnezeu. moi Când oamenii zic că fratele je Branham este pleure, Dumnezeu, frère. eu plâng de tristețe. William Branham, William Branham. Jésus n'a jamais appris Dieu. Jésus n'avait pas le ainsi dit le Isus Seigneur. nu avea pe așa Mais vorbește Domnul. Jésus-Christ était le Isus ainsi dit le Seigneur. era așa vorbește Jésus n'a Domnul. jamais dit ainsi dit le Isus Seigneur. nu a zis niciodată Mais așa il vorbește disait en Domnul. vérité, El zicea tot je vous timpul, le dis. adevărat, Pourquoi? adevărat, Parce qu'il est la parole de fait ce? chair. Pentru că era cuvântul făcut trup. Non, William Branham Dar William est Branham, le prophète. fiți atenți că este profetul, sămânță, fiți atenți, Il fraților, connaissait même les secrets du că el cunoștea secretele inimii. Qui connaît les secrets du Frate, cœur? cine cunoaște Dieu secretele lui-même. inimii? Dumnezeu, Quand il agit avec son homme, când el lucrează cu omul lui, non pas à nous, nu nouă, mais à ton nom. și numele lui tău dăm slavă. On ne glorifiera jamais William Branham. Glorificăm pe On William ne Branham. glorifiera jamais Nu vom Ewald glorifica Frank. pe Edvald Frank. Ce sont des serviteurs Sunt niște slujitori que Dieu a pe care établis Dumnezeu le-a pour que așezat nous ayons la ca vérité. noi să avem adevăr. Des grands lecteurs de cette Mari génération. cititori din generația Un doit aceasta. lire Unul trebuie să et citească d'autres doivent être și fidèles ceilalți să fie pour credincioși lire comme il a lu. ca să citească ca și el. Avant que William Branham n'ait lu Înainte ca fratele Branham să que citească Jésus-Christ est Seigneur că Iisus Hristos este Domnul, et que tout celui qui a reçu le baptême trinitaire est baptisé à Rome. aceia care au primit botezul Il y a trinitar même un serviteur sunt qui a botezați dit, în Biserica oh Catolică. homme de Dieu, tu vas Un trop loin. slujitor al Dumnezeu a zis, tu mergi prea Comment ça? departe. Mais Cum c'était le zici tu lecteur asta? de la Dar génération. a fost un C'est mare seulement cititor. après qu'il a dit, mais comment je n'ai pas compris Pe cette urmă chose? au zis, Doamne, cum de n-am înțeles Que Dieu asta? soit loué. Dar Dumnezeu să fie lăudat. Bien-aimés frères, nous devons Dragii être mei, fidèles. noi trebuie să fim credincioși. La Bible déclare dans Matthieu 24, Biblia declară 45. în 24 Et là Matei, aussi, bien-aimé, je cu suis là. 45, și eu sunt acolo. Je suis là, bien-aimé. Și eu sunt acolo, Il fratele dit, meu. quel est le serviteur Cine este robul credincios fidèle et prudent și înțelept que son pe maître, care stăpânul lui, le maître c'est Dieu, stăpânul este a Dumnezeu, établi l-a așezat sur ses autres esclaves? peste ceilalți sclavi. Oui, Da, da, alléluia. da, aleluia. Il n'est pas établi sur nous Nu este en așezat tant peste qu'homme noi allemand. ca un om german. Comprenez ça? Înțelegeți-o? Mais parce que Dieu lui a confié la parole. Dar din cauza că Dumnezeu a dat Et c'est la cuvântul parole qui règne sur și nous. cuvântul domină peste noi. Est-ce que nous pouvons dire Amen? Înțelegeți? Et on doit être fidèles. Și noi trebuie să fim credincioși. Établi sur ses autres serviteurs. L-au așezat peste ceilalți Bon slujitori. frère, Păi frate, maintenant, Acum, vous projetez les prédications dans vos voi acum assemblées. puneți Crefeld un Et direct, vous ne voyez pas projectați. que c'est vraiment... Voi nu vedeți că este... Et vous allez à Krefeld, qu'est-ce que Voi vous allez y ce faire? căutați până în Crefeld? Bien-aimé, chacun est libre. Fraților, fiecare este Mais liber. nous avons compris Dar noi am que înțeles Dieu a dit, că Dumnezeu a zis, prépare-moi cette place, pregătește-mă acest loc, consacre-moi încredințează-mă acest le teren, terrain voisin, terenul acesta vecin, car les hommes viennent căci vor veni oameni pour écouter la ca parole. să asculte cuvântul meu. Il n'y a pas de difficulté Nu avec este nous. nicio problemă cu noi. Nous croyons que Dieu a Noi envoyé William credem Branham că Dumnezeu l-a trimis pe William Branham le 11 juin în 1930, 11 iunie 33, comme Jean-Baptiste ca și pe Ioan a Botezătorul, été envoyé cum el a fost comme trimis précurseur ca premergător de ma première venue. pentru prima venire. À toi, il sera donné le message. Și ție îți va fi dat un mesaj. Alléluia. Amin. Ce n'est pas William Branham Nu, qui est le William. précurseur. Nu William Branham este premergător. Dites un peu Amen. Spuneți amin. Mais c'est le message qui lui est confié, Mesajul care a fost dat,
qui est le précurseur. Este premergătorul. Dieu a retiré son serviteur, Dumnezeu l-a luat pe slujitorul mais le său, message est resté avec lui. dar mesajul a rămas cu noi. Le message que je t'ai confié Mesajul care ți-l voi da préparera mon épouse. va pregăti mireasa mea. Vous savez ce qu'il y a de particulier avec l'épouse? Știți ce este special cu mireasa? On peut parler avec des frères. Nous J'ai des pouvons- frères dans la chair. Noi putem vorbi cu frații noștri de On trup, peut parler là-bas au salon avec des noi frères, putem vorbi cu frații în salon, avec des neveux cu qui nepoți, rigolent, qui ouvrent le care frigo. râd, deschide frigiderul, Et puis après, Și pe on urmă, mange ensemble avec des mâncăm amis. împreună cu prietenii, Mais l'heure arrive dar vine ceasul où on dit à tout le monde, când zicem la toată lumea, maintenant chacun dans son lit. acum fiecare la locul lui. Et tu vois l'homme qui prend son Și tu épouse. vezi că bărbatul își ia mireasa Allons-y chérie, și spune, hai să nous mergem, avons notre place. pentru că avem locul Et nostru. là-bas c'est interdit. Și acolo este C'est ce interzis. que Dieu fait avec nous. Vedeți, asta face Nous Dumnezeu cu sommes noi. l'épouse. Noi suntem Nous mireasa avons une lui. place spéciale. Noi avem un loc special. Alléluia. Aleluia. Pour moi, je peux terminer là. Eu pot să termin aici. Même si j'avais envie de vous lire un peu Chiar dacă am concernant vrut Jean-Baptiste, să que vous citesc chiar compreniez qu'il despre n'y a Ioan que Botezătorul, préparé. voi înțelegeți că slujba lui a fost doar Mais je pregătită. sais que vous savez que pour Dar eu Jean-Baptiste, știu că pentru Ioan Botezătorul, ne lisez jamais restaurer, nu citiți că el o reașezat, mais préparer. ci tot timpul a pregătit. Préparer le chemin du El Seigneur. a pregătit calea Vous Domnului. pouvez le voir dans Malachie 3, Puteți vedea în Maliahi 3, dans Isaïe 40, în Isaia 40 cu dans 3, Matthieu chapitre 11, Matei capitolul 11, verset 10, versetul dans Luc 11, 1, Luca 1, verset 17, cu 17, dans Luc 1, în Luca 1, verset 76, versetul Dans 75, Luc 3, Luca 3, verset 3 et 4. versetul 3 și 4. Alléluia. Amin. Bien-aimés frères, nous devons être fidèles. Noi trebuie să fim credincioși, Parce que dragii nous mei, avions été délivrés. pentru că am fost eliberați. Dieu fidèle, Dumnezeu este credincios, serviteur fidèle, robul credincios, peuple fidèle. poporul credincios. Fidèle à quoi? Credincios la Au ce? bâtiment? La o clădire? Non. Nu. Fidèle à la parole. Credincios cuvântului. Est-ce que vous voyez, frère? Înțelegeți voi? Les gens ont des difficultés à nous Oamenii comprendre. au probleme să ne înțeleagă. Oh frère, Păi frate, je voudrais que vous veniez faire ceci. aș vrea ca voi să veniți să faceți asta. Bien-aimés, Dragii mei, nous sommes cette lignée. noi avem o purtare, Selon le Seigneur, je vais le lire. după cum zice Domnul, Je vais le lire. o să citesc asta. Matthieu chapitre 10. Matei, capitolul 10. Vous verrez que c'est comme ça. Veți vedea că așa Mais este. si quelqu'un a pris la décision d'être au Seigneur, Dar dacă cineva a luat decizia să fie a Domnului, c'est aujourd'hui. este astăzi. Verset 9 Versetul 9 de Luc 10 din Luca et de 10. Matthieu 10. Matei 10, Matei 10. Ne prenez Să nu luați ni or, nici aur, ni argent, nici argint, ni monnaie nici aramă dans vos ceintures, în breile voastre, ni sac, nici pour le straisă voyage, pentru drum, ni deux tuniques, nici două haine, ni souliers, nici ni încălțăminte, bâton, nici toiac, car căci l'ouvrier vrednic mérite sa este nourriture. lucrător de hrana lui. Dans quelque ville Et ou village oh, que vous Ce entriez, cetate sau sat veți intra, informez-vous să vă informați în limba s'il s'y franceză. trouve quelque homme digne Cine este acolo vrednic de vous recevoir. și să vă primească în limba franceză. Écoutez ce que la Bible dit. Ascultați ce spune Biblia. Demeurez chez lui Și să rămâneți la el jusqu'à ce que vous partiez. până veți pleca. Est-ce que nous pouvons dire Amen? Puteți spune amin. L'Assemblée m'invite ici. Adunarea mă invită Il y a aici. du désordre, frère. Dar este o Et dezordine. nous devons éloigner le Și noi désordre trebuie să îndepărtăm dezordine. pour la gloire du nom du Pentru Seigneur. slava numelui Parce que nous sommes Domnului. au temps du rassemblement. Pentru că suntem în timpul strângerii. L'Assemblée m'invite. Adunarea mă invită. Ce sont ces frères, les Acești responsables, frați qui doivent me dire, frère, trebuie să-mi zică, nous frate, avons décidé que tu puisses am dormir decis ca chez tu tel să frère. dormi la cutare frate. Alléluia. Aleluia. Si on me montre là-bas une chambre, Dacă mi-arată acolo o cameră, alléluia, amen, on me dit ton lit est și ici. spune patul tău este aici. Viens voir, les toilettes sont Hai ici. și vezi, WC-ul este aici. Et puis, Și pe le urmă, lendemain, a doua zi, on te trouve te găsi en train de chercher à ouvrir d'autres chambres. că tu deschizi alte camere. Mais c'est du désordre. Este o dezordine. Ou même quelqu'un est venu te voir. Sau cineva a venit să te Non, viziteze. non, non, c'est tel frère de l'Assemblée qui est venu este te cu voir tare parce frate din qu'il adunare a voudrait venit să te communier vadă avec toi. pentru că vrea să aibă părtășie cu tine. Mais bien aimé frère, Dragii mei, il faut appeler. trebuie să Et je sun. voudrais communier avec le frère. Că vreau să am părtășie Nous cu allons el. communier Și ensemble. o să avem părtășie împreună. Alléluia. Même pour m'inviter, non Chiar frère. ca să mă inviți. Je voudrais que demain ou dans 3 jours, Frate, tu vreau viennes chez ca moi. mâine sau în 3 zile să vină Tu ne me mine. demandes pas à moi. Nu în cer mie. Demande aux frères qui Celălalt m'ont frați invité. care m-au invitat. Alléluia. Da. Qui le disent notre Să frère. spună fratele C'est nostru, notre frère, il a un très bon are témoignage. o mare mărturie Va bună, aussi chez lui. te poți duce la el Et puis,
Reste là-bas. Rămâi acolo. Parce que les responsables doivent être au courant Pentru că bătrânii adunări trebuie que să tu fie la as curent. aussi une chambre. Și ai și tu cameră. Pas, oh non, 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 les filles vont dormir en Nu haut. că fetele vor dormi sus Et toi en bas. și tu jos. Mais parce que tu es un serviteur. Pentru că tu ești un slujitor al lui Mais c'est du Dumnezeu. désordre. Este o dezordine. Enlevons le Să désordre. scoatem orice dezordine. Est-ce que vous comprenez, frère? Înțelegeți voi? Et puis, Și pe urmă, tu n'as rien dit. tu nu ai zis nimic. Frère, le mercredi, tu te prépares parce que je viens te prendre. Frate, pregătește-te că miercuri viu după tine să te iau. Moi, tu ne me verras pas. Pe mine nu mă vei Est-ce que vous avea. pouvez dire amen? Puteți spune amin. Partout où nous sommes passés, Peste nous tot unde ne am vivons fost, pas en désordre. noi nu trăim în dezordine. On apprend simplement Noi auzim par le doar, frère. Frère Didier, tu es où? frate, Didier, unde ești? Oh non, non, je suis déjà chez le frère. Păi sunt la fratele, Bon, je connais pas bien vos noms. nu cunosc numele Je vostru. suis déjà chez tel frère. Eu sunt la cutare, frate. Ah, il est venu te prendre. Au venit și te-au luat? Même la personne qui t'a logé Chiar n'est și même pas au courant. persoana care te-a găzduit nu este la curent. Et puis tu arrives Și pe là-bas. urmă tu ajungi acolo Tu commences à parler și începi să vorbești de frères responsables. de frați Et responsabili puis tu reçois, tu commences à și conseiller. pe urmă tu începi să înveți. C'est du désordre. Este o dezordine. Est-ce que nous comprenons, frère? Înțelegeți, fraților? Soyons ordonnés, Haideți să fidèles. fim ordonați credincioși. Et puis là-bas, Și pe urmă acolo, tu regardes son salon. tu te uiți în salonul Mais lui. frère, Frate, mais tu as un grand salon plus tu que ai un celui de salon Michel. mai mare decât al lui Michel. Mais tu peux commencer quelque chose ici. Tu poți să faci o adunare aici. Nous viendrons Și noi o să venim soutenir. să te ajutăm. Bien-aimé, Bă, c'est frate, du désordre. este o Et dezordine. puis tu lui demandes quel Și travail pe tu urmă fais. tu spui, ce Moi, je lucruri? travaille à l'administration Păi eu belge. lucru în administrația belgeană. Mais voilà l'homme qui peut inviter mes enfants. Păi iată, tu poți Tu invita copiii commences à mei. prendre tes propres Și intérêts tu îți faci un dans les plan choses de Dieu. în lucrarea lui C'est du Dumnezeu. désordre. Este o dezordine. Bien-aimés frères, Dragii mei, peuple de Dieu, popor al lui soyons Dumnezeu, rassemblés. haideți să ne strângem. Quand un homme tel que l'apôtre Dacă Paul un om allait quelque part, Capabil, il restait mergea là undeva, où on l'a rămânea accueilli. acolo unde l-au primit. Et il se soumettait à Și l'ordre el se divin supunea qui est là. la ordinea divină care era acolo. Oh non, non, frère. Nu, frate. Et puis un jour, Și pe urmă, on într-o zi, apprend que tu es venu. noi am auzit că tu ai venit. Frère, Frate, tu es là. ești aici? Mais tu es chez qui? La cine ești? Non, mais je suis chez tel frère. Păi sunt la cutare, Et frate. puis tu commences à aller à l'assemblée ailleurs. Și pe urmă tu mergi C'est în du adunare în altă désordre. parte. Este o Les dezordine. gens vivent en désordre. Oamenii trăiesc în Nous ne dezordine. devons pas vivre en Noi nu désordre. trebuie să trăim în dezordine. Et puis, Și pe urmă, on trouve qu'il y a déjà des papiers dans la rue. noi găsim că sunt hârtii, L'évangéliste că evanghelistul Ouen de Kinshasa, uns din Kinshasa, l'apôtre des nations, apostolul visite neamurilor, votre ville. vizitează orașul Tu vostru. es devenu apôtre seulement parce que tu es allé à Brazza et à Belgique. Tu ai devenit apostol pentru că ai fost doar în Braza și în Ce n'est Belgia. pas ça, frère. Dar nu este asta, Ce frate. qui nous Ceea légitime, ce ne legitimează c'est la parole écrite. este cuvântul scris. Nous devons aimer le Noi Seigneur trebuie să iubim pe et Domnul respecter sa parole și să respectăm et cuvântul lui demeurer dans și l'ordre. să rămânem în ordine. Alléluia. Amen. Si un prédicateur vient, Dacă un predicator je ne vine, peux pas donner le programme de mardi. eu nu pot să-i dau un program Parce pe que marți, l'assemblée locale est souveraine. pentru că adunarea locală este Lui, il va suverană. rester avec nous toute la semaine. El o să rămână cu Parce noi toată qu'après la săptămâna, semaine, quand est-ce que toi tu écouteras Dar când que vei cette asculta assemblée prêche aussi la ca parole? și acest predicator al adunării să predice. Alléluia. Oh non, non, nous avons Păi pris nu, 2 semaines. Noi luăm C'est 2 ainsi que les săptămâni. gens sont incorrigés. De aceea Ils oamenii ne nu se lasă corrigent pas leurs corectați erreurs și nu corectează parce que vous ne greșelile. leur dites pas votre position. Pentru că nu le ziceți poziția voastră. Non, frère. Păi nu, Bon, frate. comme je n'ai pas fini Cum aujourd'hui, n-am terminat astăzi, je finirai mardi. voi termina Tu marți. sais pas? Păi tu nu Parce que știi? peut-être l'assemblée a prévu quelqu'un d'autre. Poate adunarea o pregătit Et pe chaque altcineva. assemblée locale est souveraine. Deja că adunarea locală este Alléluia. suverană. Le peu de temps que vous m'avez Puținul donné, timp care mi l-a eh stat. bien aimé, je laisse quelques minutes Și parce que frate, nous las devons câteva minute prier. pentru că vrem să ne rugăm. Je l'ai épuisé. Le-am luat. Même si je n'ai pas touché mon Chiar sujet. dacă n-am atins subiectul meu. Mais je fais confiance Eu am încredere que le Seigneur a des că serviteurs Domnul ici are slujitori aici qui sont aussi à la préparation care de sunt l'épouse. pentru pregătirea miresei. Et cette épouse ira au Și ciel. această mireasă va merge în cerul. Alléluia. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă Et qu'il soit binecuvânteze avec vous. și să fie cu voi. Est-ce que vous me permettez que j'amène vos salutations Îmi à Paris? permite să duc saluturile voastre în Paris? Je vais le faire. O să fac Si Dieu asta. me garde en Dacă vie. Dumnezeu mă ține în Mardi viață, prochain. marța viitoare, Alléluia. Amen. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvinteze.